Bună ziua, dragi telespectatori! Discutăm astăzi la Actual despre vaccinare, despre vaccinuri. Vrem să găsim răspuns la multele întrebări pe care le au părinții cu privire la vaccinuri. Să înaintăm de asemenea cerințe, propuneri pentru Ministerul Sănătății, care au refuzat să participe la emisiune, dar sperăm la insistențele noastre să asculte emisiunea după înregistrare. Dacă va fi nevoie, vom filma și alte ediții, poate în direct, ca să poată publicul adresa întrebări. Avem în platou pe Andrei Varzar, pediatru la Centrul Medical Aspiromed, Fadeina Gacevski, avocat, care s-a expus la acest subiect foarte mult în această perioadă, Violeta Blajinski, mama al cărei copil a avut reacție adversă la vaccinul din maternitate. Bună ziua! Domnule Varzar, să începem cu explicații de bază. Ce este vaccinarea și de ce este importantă? Что такое вакцинация? Вакцинация – это метод защиты популяции не только деток, но и взрослых от инфекций, которые убивают либо делают нас надолго больными или даже инвалидами. Вакцинация сама по себе предполагает введение чужеродного белка в наше тело и иммунологическую реакцию. Иммунологическая реакция может быть достаточно короткой, и механизм защиты может быть достаточно коротким, в течение, исчисляться несколькими годами, либо он пожизненный, в зависимости от типа вакцины. Există dovezi, statistici actuale, recente, despre rata de îmbolnăvire cu aceeași boală între copiii vaccinați și nevaccinați? S-a făcut vreun studiu ca să înțelegem dacă este eficient? Существует огромное количество статистики. Вы не представляете себе, какой объем статистики уже накопило человечество. То есть я не говорю о Европе, Америке, о всем человечестве. Вы должны понимать, что, допустим, корь, как инфекция, многие родители говорят, ну и что у моего ребеночка есть какие-то пятна на коже, он 3-4 дня потемпературил, а смертность от кори сопоставима со смертностью от гриппа в периоды тяжелой эпидемии. Но вы должны понимать, что в начале 80-х годов, когда процент вакцинируемых против кори был достаточно низким, количество смертей в год на планете Земля от кори составляло более миллиона человек. Миллион человек. Благодаря тотальной вакцинации и поддержке вакцинации против кори Всемирной организации здравоохранения и ЮНИСЕФ количество умерших от кори снизилось в приблизительно 12 раз. То есть на данный момент на всей планете в год от кори умирает около 80 тысяч человек. Это тоже большая цифра, и мы всячески должны делать все для того, чтобы эта цифра становилась еще меньше. Но, к сожалению, в последние годы эта цифра растет. Если говорить о статистике по другим заболеваниям, она абсолютно разная. Вы должны помнить о том, что если мы говорим о полиомиелите, то полиомиелита на территории Европы не было уже более 35 лет. Это очень много, и каждый раз, когда родители меня задают вопрос, зачем нам вакцинировать от инфекции, которую вы, доктор, никогда не видели, и, возможно, она была тогда, когда вас еще самого не было на свете, я отвечаю только одно. Эта инфекция есть в Кот-д'Ивуаре, то есть берег слоновой кости, она есть в Бангладеше, она есть в Афганистане, она есть в Индии, она есть в Пакистане. И извините, с нашим трафиком, с нашим населением, которое работает в любой точке этой планеты, предполагать, что к нам полиомиелит не придет за несколько месяцев, смешно. Поэтому в данной ситуации я могу только уповать на чувство долга граждан этой страны. Спасибо. Ați menționat poliomielita, o să revin cu un caz la acest subiect. Sunt oameni care spun că copiii vaccinați la fel se îmbolnăvesc. De ce atunci să-i mai vaccinăm? Se îmbolnăvesc cu ce? Cu bolile împotriva cărora au fost vaccinați. Deci, adică, dumneavoastră, vreți să spuneți că vaccinarea nu este efectivă. Da. Dar statistica spune că vaccinarea este super efectivă. Că, deci, cum eu am spus, mortalitatea de la rubiola a scăzut în 12 ori în timp de 20 de ani. Dacă vorbim despre cazuri particulare, de ce un copil vaccinat s-a îmbolnăvit? Deci, vă trebuie să înțelegeți că sama pe sebe vaccinația este sistema
помощи, да, и любая медицинская процедура не имеет 100% гарантии. Более того, мы предполагаем, что если процедура имеет более чем 83-84% успеха, мы считаем ее благополучной, эффективной. Извините, человеческое тело – это не телефон Samsung. Там нет никаких гарантий. И как отреагирует конкретно ваш ребенок, либо тот ребенок, я не знаю. Но я знаю, что в целом вся популяция отреагирует хорошо. Și este mai sigur să-i vaccinăm pentru că doar cazuri particulare ar putea să sufere, da? Если вы меня спросите, насколько часто дети страдают от осложнений после вакцинации, я отвечу очень редко. Мировая статистика, не европейская, а мировая, потому что для Европы совсем другая статистика, говорит, что тяжелые формы осложнений от вакцины случаются 1 к 143 тысячам вакцинируемых. Ну, с такой же вероятностью мы сейчас пойдем и выиграем в лотерею, дорогая моя. Разве нет? Mai revin la întrebarea asta cu reacțiile adverse. Dacă toți suntem vaccinați împotriva tuberculozei, de ce avem epidemie de tuberculoză în țară? Un coleg de-al meu mi-a spus asta. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți că tuberculoza nu este o boală simplă, este o boală socială. Dumneavoastră, cred că vă уже обратили внимание на то, что туберкулез поражает страны с низким социальным развитием и страны, в которых происходит социальная нестабильность, политическая, экономическая нестабильность. И то, что туберкулез долгое время свирепствовал в Европе, если кто-то из вас читал Эрих и Марию Ремарк, вы прекрасно помните «Триумфальная арка», как люди в Париже погибали от туберкулеза еще в начале 40-х годов. Но сейчас туберкулез в Европе отсутствует. Почему? Потому что люди долгие десятилетия живут благополучно, не знают войн, они живут в мире, и их они не думают о том, что завтра у их детей не будет хлеба. И если вы видите, помните Советский Союз или кто-то из более старших, вы помните, что в начале 60-х годов после войны в Советском Союзе тоже резко упал уровень туберкулеза. То есть туберкулез ушел в прошлое. То есть да, вакцинировали, но процент больных туберкулезом резко рухнул, просто рухнул, благодаря тому, что государство тратило огромные деньги на защиту людей, на селекцию людей, которые больны туберкулезом, на вакцинацию, на их специализированное лечение. И не в 90-х годах, когда Советский Союз рухнул, а в середине 80-х, когда началась политическая нестабильность, опять туберкулез начал расти. Задумайтесь об этом. Думайте о том, что туберкулез – это социальная болезнь. Единственный механизм хоть какой-то защиты, хоть какой-то протекции от туберкулеза не только для того, чтобы не заболеть, но и от того, чтобы не иметь тяжелые формы системного туберкулеза, как тубменингит. Мы вакцинируем наших детей. Это касается только детей. Мы защищаем детей, потому что в подростковом возрасте, во взрослом возрасте все мы уже являемся носителями настоящей палочки, которая для нас не очень страшна, если, извините, мы хорошо питаемся, вовремя ложимся спать, чувствуем себя комфортно и не думаем о том, что говорят по телевизору. Dacă copilul meu n-ar fi vaccinat împotriva tuberculozei, ar putea să fie îmbolnăvit de la să se îmbolnăvească de la mine ca purtător? Da. Dacă dumneavoastră aveți dumneavoastră trebuie să fiți nu purtător, dar bolnav de tuberculoză. Deci, dacă dumneavoastră tușiți și eliminați bacila... Spre exemplu, în transportul public. Corect. Dacă este vaccinat, este mai protejat? Copilul mic, da. Dacă ajunge într-un context, deja când crește mai mare, spre exemplu... Adolescent. Da. Da, când copilul este deja adolescent, el, statutul lui imunologic, el este ca și la om adult. Și probabilitatea de a îmbolnăvi tuberculoza este mică. El pur și simplu se face purtător, ca și alții maturi. Se va îmbolnăvi dacă ajunge într-o încăpere închisă pentru mai mult de 7 ore, din câte știu eu? Туберкулеза есть форте специфика, есть форме форте агрессиве, кари есть дистолди контагиоаса, да, где читаем транспорт публик сыпать идем болновику туберкулеза, да, коченева есть и болнавшие, сказать тушешь ты им. Кем дака фоз вакцинат?
Deci, încă o dată, vaccina contra tuberculozei, deci BCG, ea are alte, у нее другие задачи. У нее задача, чтобы наши дети до определенного возраста не болели настоящим туберкулезом. Точнее, извините, не заражались настоящим туберкулезом. То есть до тех пор, пока их иммунная система не станет такой же, как у нас с вами. То есть взрослой и эффективной. Это особая форма вакцины. И эта вакцина живая. То есть мы вводим слабую форму туберкулеза под внутрикожную ребенку, и там эти палочки размножаются. Благодаря этому у нас есть пассивный грязный иммунитет. И этот пассивный грязный иммунитет защищает нас от настоящего туберкулеза. Некоторое время, до тех пор, пока мы не станем взрослыми, сильными, начнем кушать нормальную пищу, и наш иммунитет будет точно таким же, как и у взрослых. Am înțeles, mulțumesc. Ce analize sau pregătiri trebuie să facă copilul înainte de vaccinare? Deci, după ordinul Ministerului Sănătății, nu prea avem așa stricte recomandări. Mai mult, înainte de prima vaccinare care se face, deci prima vaccinare care se face când copilul se naște, maternitatea la copilul se face analiză generală de sânge, analiză generală de urină, dacă copilul este se naște în condiții nefavorabile, deci nașterea a fost cu complicații sau la mama a fost semne de infecție sau copilul a fost șilă. Copil este semne de infecție, copilul născut sub masă 2 kg 500, deci copilul are unii вичий конгениталь, деч ной ивитем, деч стопем иммунизария, деч фачем о паузе иммунизария, пентро адапта копилу, пентро виация экстраутерина. Копилу имею в матернитате, ну и софокут анализе, и софокут... I s-a făcut doar analiza de sânge, de urină nu a fost făcută. A meu nici analiza de sânge n-a fost făcută. Deci a doua zi imediat a fost vaccinat fără ca să fie analizată starea copilului din punct de vedere biologic. Nu i s-a luat analiza de sânge, nu i s-a luat analiza de urină. Și doamnele care erau în palată cu mine, la copiii lor, la fel. A fost analizat copilul a doua zi după naștere, fără nicio investigare. Și în 20 de minute copilul meu a făcut reacția alergică. Domnul Barzar, este corect așa? Încă o dată. Deci ce fel de vaccin copilul a primit? Hepatita B. Prima vaccină este hepatita B. Ok. Ce, що таке вакцина проти гепатита Б? Как я помню, в Молдове это Engineer XB, да, будем говорить коммерческие названия. Гепатит Б – это одна из немногих вакцин, которым мы не просто мы довольны ею, мы поймите, что она сделала маленькую революцию. В чем произошла эта революция? В начале 90-х годов в Республике Молдова случилась катастрофическая ситуация по поводу гепатита Б. Гепатит Б убивал взрослых людей, убивал детей десятками тысяч. Поймите, что от цирроза печени в Молдова до сих пор держит пальму первенства по смертности от цирроза печени на территории Европы. Благодаря вакцине против гепатита Б, которая стала массово вводиться взрослым до определенного возраста и детям, процент больных детей, которые являются, и взрослых, которые являются, потому что вакцинируются против гепатита Б, уже больше 15 лет, больше, почти 20 лет. Благодаря этому количество новых случаев гепатита Б в стране упало в 17,5 раза. Фактически, о чем это говорит? Представляете, за одно поколение я уменьшил количество больных гепатитом Б более чем в 17 раз. О чем это говорит? Если подобная статистика продолжаться будет и дальше, то наши с вами дети не будут знать, что такое гепатит Б. И если они не будут знать, что такое гепатит Б, они не будут знать, что такое гепатит Д, потому что гепатит Д может существовать только рядом с гепатитом Б. Что это такое для популяции? Что такое смерть молодых мужчин от гепатита Б? Что такое циррозы в 40-50 лет? Ну, мне сложно об этом говорить. Поймите, что в нашей стране не так много людей, чтобы я разбрасывался десятками тысяч жизней.
Поэтому, кроме того, что такое вакцина против гепатита Б? Это одна из немногих рекомбинантных вакцин. Что такое рекомбинантная вакцина? Это вакцина, которая была получена генно-модифицированным путем. Эту фрагмент вируса гепатита Б, он был создан и выявили наиболее важный для нашей иммунной системы фрагмент вакцины против фрагмент вируса гепатита, встроили его в дрожжевой грибок и стали его размножать. Благодаря этому размножению у ребенка мы получили фрагмент белка против гепатита Б, который мы стали внедрять в детей. Это совершенно новая технология, которая резко уменьшила вероятность каких-либо осложнений. Поэтому, когда меня родители спрашивают, а мой печень моего ребенка может пострадать от гепатита Б? Ответственно заявляю, нет, не может, потому что никакого отношения к гепатиту Б эта вакцина не имеет. Она имеет только маленький фрагмент белка вируса, который формирует иммунологическую реакцию. В отношении того, мог ли вирус, вакцина против гепатита вызвать аллергическую реакцию, дорогие мои, я видел аллергическую реакцию даже на реамбирин, то есть на препарат, который содержит просто длинноцепочечный сахар. Понимаете? То есть, скажите, пожалуйста, на что может быть аллергическая реакция? Да, практически на все. На латекс, да, на латекс, на сахар, сахар из свеклы. И как часто это бывает? Это очень редкая ситуация. Должен ли я отказываться от такой вакцины и защищать своих детей сразу после рождения против гепатита Б? Категорически нет. Я должен защищать их в любом случае. Да, вероятность того, что у кого-то из детей один раз в 15-20 лет будет такая аллергическая реакция, существует. Но что я должен отказаться от такой процедуры? Скажите мне, пожалуйста, вы сюда на работу на чем приехали? На машине. Как на машине? Вы знаете, этот аргумент все приводят. Секундочку, как на машине? А вы знаете, сколько у нас ДТП с смертельным исходом и сколько детей в год гибнут, извините, не дают аллергическую реакцию, а гибнут от ДТП? А почему? Почему вы приехали сюда на машине? Вы что, хотите убивать детей? Я имею массу мать дечизи, я кажу, да. Есть дифференция нормы. Если вы на конте им понишь, если алта конту засунь сингур дечизи. То есть с компарем до ситуации инкомпарабель, если и надмиссибил. То есть, ну, я уже не дела întrebare, чини сынтем мной? Валорь. Oamenii în Republica Moldova sau suntem niște elemente genetice, materiale genetice? Medicii nouă ne spun. Eu am o singură întrebare. Medicul mie îmi spune, există riscuri adverse, dar ele sunt atât de mici. Băi, unul la 123.000 pentru mine deja este o problemă, deoarece este vorba de valoare. Valoarea nu se calculează în cantitate, dar se calculează pe calitate. În situația în care există măcar un risc, în situația dată, părintele trebuie să-i se asigure șansa de a alege, fiindcă valoarea presupune, deși riscurile se referă inclusiv în privința vieții copilului. Vă mulțumesc. Deci ați deschis un alt subiect, obligativitate. Revenim la subiectul acesta. Vreau să revenim la întrebare. Deci, înainte de hepatita B, nu trebuie luat analiza de sânge? Nu. Nu e de la nimic, nu trebuie luat analiza. Și atunci cum evităm reacția alergică? Revenim la... Scuzați, vă rog. Hepatita B, deci reacția alergică este imprevizibilă. Imprevizibilă. И анализ крови никак не помогает нам в данной ситуации. Анализ крови мы берем для другого, для того, чтобы проанализировать, есть ли у ребенка признаки инфекции и можно ли ему сделать вакцину против туберкулеза. Am înțeles. În astfel de situații, ce să facă mamele? Să ceară, să îi se ia analiza de urină și de sânge la maternitate? Spre exemplu, mie, copilului meu, nu i s-a luat analiza de urină. Eu, ca mamă, ar fi trebuit să insist? Ce recomandați? Deci, încă o dată, dumneavoastră trebuie să înțelegeți că vă немножко путаете. Вакцина против гепатита B не предполагает никаких анализов. Она очень благополучна. В отношении того, что сказал господин адвокат, вы должны помнить о том, что когда вы приходите в клинику, вы подписываете документ, информационное согласие о том, что вашему ребенку будут проводить медицинские манипуляции. И когда вы соглашаетесь и подписываете подобные документы, вы соглашаетесь и на все медицинские процедуры. Разве? Кондиционер дать причину артикулу 52.
alineatul 6 din lege scris, admiterea copiilor în colectivități și instituții educaționale și de recreere, adică eu ca să mă duc la o zonă de odihnă, deci eu citesc, este condiționată de faptul vaccinărilor profilactice și sistemice. Unde este dreptul meu de a alege în respectivă normă din cod? Da, este extrem de interesant. Voi mă puneți să semnați. Noi nu suntem la judecată, noi la moment vorbim despre maternitatea. În maternitatea... Da, eu vorbesc despre sistem ca atare. Pe mine nu mă interesează maternitatea, pe mine mă interesează condițiile care mi le oferă Republica Moldova. Dumneavoastră îmi spuneți cât sunt de bune vaccinile. Îmi spuneți despre faptul că a scăzut rata mortalității. Eu am să vă asigur că rata mortalității nu a scăzut din cauza vaccinilor, dar datorită faptului că a avut loc imunizarea naturală. Ați spus pentru tuberculoză un lucru... Ați spus un lucru extrem de important pentru tuberculoză. În statele sărace apare. De-aia avem epidemie. Unde e bine, nu este. Asta se întâmplă și cu celelalte boli. Uniunea Europeană, lumea trăiește bine. Lor le se oferă calitate, lor le se oferă viață. De aceea a scăzut și rata mortalității și morbiditatea. Voi vorbiți de Republica Moldova ca de o țară. Da, eu sunt de acord că își trebuie vaccinare numai din cauza că noi suntem o țară a lumea a treia și trebuie vândut vaccinile astea. Din punct de vedere comercial, sunt de acord că ele trebuie vândute. Însă ele, sub nicio formă, nu scad mortalitatea. Cu siguranță nu scad. Și falsul ăsta care se promovează de sistemul medical că imunizarea e egal cu vaccinarea, după mine este atât de josnic. Imunizarea este un element atât de complex. Imunizarea nu presupune vaccinare. Imunizarea presupune condiții de trai, condiții ecologice, mâncare de calitate, toate lucrurile date după imunizare. Demagogie. Demagogie faceți dumneavoastră. Televiziunile vă încurcă. Google vă încurcă vouă. De unde ați mai luat că Google de rețelele de socializare reprezintă un pericol pentru... Ați vorbit despre televiziune, că dacă noi ne uităm la televiziune, asta ar putea cumva să afectează decizia noastră. Da, eu am să mă uit în continuare. Da, eu am să mă uit în rețelele de socializare. Dumneavoastră, n-ați înțeles ce am vorbit? Eu am să studiez foarte... Dumneavoastră, n-ați înțeles ce am vorbit? Haideți, spuneți statistica care demonstrează că mortalitatea n-a scăzut. Ați adus un argument, dar fără dovezi. Deci, eu am spus un lucru. Imunizarea nu este egală cu vaccinarea. Statele Unitele Americii nu au vaccin împotriva tuberculoză și nu au boală tuberculoză. Și nicio problemă. Explicați-mi de ce. De ce? Простой ответ. Вы прекрасно, я не знаю, насколько вы владеете историей, но вы должны знать, что когда происходило активное... Был ли туберкулез в Нью-Йорке или в Америке? Конечно, был. Была ли вакцинация против туберкулеза в Соединенных Штатах? Конечно, была. Когда Соединенные Штаты прекратили вакцинировать в начале 70-х годов. Почему они прекратили вакцинировать? Потому что резко упал уровень туберкулеза. То есть фактически они избавились от туберкулеза. Когда секундочку... Да, секундочку. Коррект. Туберкулеза не экзистит. Экзистит. Ничь вакцина не экзистит. Аштептан расмусил. Аштептан заворок. Вы прекрасно знаете, и если вы читали многих писателей, которые рассказывали о миграции, вы знаете о том, что Соединенные Штаты вводили фильтры для людей, у которых были признаки туберкулеза. То есть на территорию Соединенных Штатов не попадали люди с температурой и с кашлем. Они все фильтровались там, где сейчас находится Статуя Свободы. Именно там. И вы это должны прекрасно знать, что они механически защищали себя от туберкулеза. Это привело к тому, что большая часть населения, которая попадала в Соединенные Штаты, либо не болела туберкулезом, либо даже не было ее носителем. Deci nu i-a protejat vaccinarea, dar faptul că n-au permis să intre în țară. O secundă. Înainte. Nu, că n-au permis să intre în țară. Ea a fost și înainte și în timp. Mi-mi plac speculațiile respective. Exact. Numai nu imunitatea stabilită. Încă o dată. Dalșe, secundă. Deci totul se datorează faptul că s-au introdus niște filtre artificiale. Eu încă n-am terminat. Și noi vorbim despre hepatit. În Republica Moldova, noi am vorbit despre hepatită B, care doamna presupune că copilul a făcut o reacție alergică. Să-mi spun, pentru că tot nu ajunge rândul să-mi spun. Totuși, și o întrebare mare, dacă vaccina nu ajută, și situația în Republica Moldova este, deci social, economică, este instabilă, așa spunem, de ce vaccina contra hepatitei B a făcut așa minuni?
Nu împotriva hepatitei B, dar împotriva tuberculozei. Și împotriva hepatitei B și împotriva tuberculozei. Deci, revenim, bine, acum povestiți-ne ce s-a întâmplat la maternitate. Dacă îmi permiteți să vorbesc și eu. Deci mi-am format și eu o părere și atunci când ați făcut referință la anii 90, cred că știți ce criză am trecut noi în țară atunci în anii 90. Și a fost datorată, deci aceste condiții au creat cumva o platformă pentru epidemia aceasta de hepatită. Nu exista apă în țară, apă potabilă în țară. Care nu exista. Care este relația dintre apă potabilă și hepatita B? Toate fântânile au fost infectate. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți că hepatita A și hepatita B este lucruri diferite. Domnul Andrei, am avut respectul să ascult explicația dumneavoastră, dacă îmi permiteți să vorbesc și eu. Deci, copilul meu, imediat a doua zi, s-a născut perfect sănătos. Așa a doua zi, așa au zis medicii. Așa deci, cu nota 8 Apgar. Nota Apgar arată rată de viabilitate, dar nu sănătate. Domnul Andrei, dumneavoastră ați spus că e nevoie să fie făcută analiza generală de sânge și urină. Copilul meu nu i s-a făcut. Pentru vaccinul ăsta nu este nevoie. Da. Dar înainte de naștere, da, la naștere este important. Deci ea imediat a făcut în 20 de minute, deci după ce i s-a făcut vaccina, în 20 de minute i-a făcut o reacție alergică. A venit personalul medical, m-a asigurat că este o reacție fiziologică normală. Mie îmi plac termenii, știți? În următoarele 10 minute, starea nu s-a îmbunătățit, ba s-a înrăutățit. Cum arăta reacția alergică? Deci copilul s-a făcut tot numai pete roșii, deci cu erupții, toată ea era numai erupții și foarte tare plângea. Deci a venit medicul pediatru și a administrat Tavigil. Ce este Tavigil, domnul Andrei? Suprastin. Așa, deci este un preparat antihistaminic, antialergic. Dar ei mi-au spus că nu este reacție alergică. Întrebarea mea este, dacă ei n-au recunoscut că este reacție alergică, de ce i-au administrat Tavigil? Deci, încă o dată, eu n-am terminat. Vă rog să mă permitem să răspund. Mai mult ca atât, eu i-am întrebat, nu mi-au răspuns, mi-au trântit ușa în și au ieșit. În cartela medicală a copilului meu nu a fost notat că i s-a administrat Tavigil, pentru că cumva trebuia să fie justificată și pentru că aplicația aceasta. Întrebarea mea, dumneavoastră vreți acte? Cum dumneavoastră vreți acte dacă eu nu le am? Pentru că personalul medical nu își execută bine funcția și rolul. Я согласен, что если это правда, это вопиющий случай, потому что любые медицинские... Стоп, медицинские... на этом все не заканчивается. Так, слушай. Я вам ворог, что я вам ответил, что я вам ответил, что я вам ответил. Так, слушай. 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 Care cred din toată inima în Dumnezeu, deci care protejez viața nenăscutului, să nu protejez viața născutului copilului meu, deci nu este motivul religios. Dumnezeu totdeauna pune preț pe viața umană și intrauterină, atât mai mult extrauterină. Deci după aceasta, ca să înțelegeți dumneavoastră, am avut toată încrederea să fac tot binele pentru copilul meu. A treia zi i-a făcut vaccina BCG. Spuneți dumneavoastră, nu este crimă la un copil care a făcut reacția alergică să-i pui BCG imediat la ieșire de maternitate? Și ăsta ne-a pus capacul. Copilul meu a făcut reacția alergică. Copilul meu a avut granulome inelare care le are până în prezent. Granulome inelare. Puteți să ne arătați? Până la vârsta de 8 ani, acum tot le are. Două proceduri de crioterapie care arsuri adânci au fost și n-am putut să scăpăm de asta. La moment am un copil extrem de alergic la medicamente, la toate preparatele anestetice. Și atunci și nimic nu este documentat. Asta e supărarea cea mai mare a mea. Pentru că în sistemul nostru aceste cazuri nu sunt documentate. Pentru că cumva există vorba asta în popor, mână pe mână se spală. Și acum, dumneavoastră, cum vreți eu să le documentez? Dacă ei nu le documentează. Așa, vreau să luăm cazul acesta pe părți. Când am văzut deja lucrurile acestea, scuzați, ce pot eu ca mamă în cazul ăsta să dovedesc, dacă niciun medic mie nu-mi dă contraindicații la vaccinare, pentru că eu nu am nimic documentat. Decât să refuz categoric vaccinarea la copilul meu,
Pentru că probabil că undeva... Deci ca să înțelegeți, eu nu neg acum beneficiile vaccinii. Poate undeva își au ele rolul, locul, asta e alt subiect. Întrebarea mea este, unu, de ce nu se minimalizează riscurile? Mă întrebați cum? Elementar. Dumneavoastră ați spus un lucru foarte important, că fiecare copil este individual. Uh-huh. Atunci întrebarea mea pentru dumneavoastră, dacă în acest subiect, cum este vaccinarea, nu imunizarea, vaccinarea, de ce noi îi abordăm în masă? De ce nu aveți o abordare individualizată pentru fiecare copil? O secundă. O întrebare foarte frumoasă. Deci nu este tot, nu este tot. Al doilea lucru, de ce atunci când copilul meu este afectat, cazurile nu sunt documentate? Okay. În Moldova, noi avem o bază de date a copiilor care au reacții adverse? Da. Unde sunt ei? Domnul Varzari, cum putea fi evitat acest lucru? Ok. Deci, dumneavoastră trebuie să înțelegeți că cazul... deci, încă o dată, presupunem că tot ce noi am auzit în studie este corect. Deci, dacă medicii nu au fixat administrarea medicamentului și nu au administrat o reacție alergică în maternitate, asta e o crimă. Asta e o crimă, fără îndoială, deci și medici trebuie să fie pedepsiți. Aveam aceeași presupunere, că aveți aceleași indignări. Domnul Varzari, sunt multe astfel de cazuri, mamele mulți plâng de asta. Ce e de făcut în astfel de... Eu nu știu, să zicem, personal am auzit poate vreo 7. Ok. Ca mamă, ca prezentator am invitat, okay, doar că mamele nu au vrut să vorbească. Întrebarea mea, ce să facă mamele în aceste situații? Ce credeți dumneavoastră? Cum să schimbăm lucrurile? În primul rând, trebuie să cereți un răspuns medical oficial. Deci, înscris, corect, înscris. Fixăm. Dacă medicii refuză, dar încă o dată, situația e tare neclară în privința de ce medicul nu a scris că a făcut o reacție alergică, pentru el nu e o problemă, se fixează. Nu, не обижайтесь, но в данной ситуации я во многом сомневаюсь, не потому что я говорю, что вы не правы, а потому что... Dumneavoastră spuneți că el are dreptul să facă și nu scrie în cartelă? Nu, spune asta. Eu am spus că medicul trebuie să fie obligat să fixează situația dată în certificat de externare și preparatele care el a făcut la copilul dumneavoastră. Și dacă el nu a făcut asta, situația este foarte neplăcută pentru medic. Foarte neplăcută. Deci noi trebuie scuzați la noi ca și la toți aspectele de viață, noi trebuie tot să fixăm ce noi am administrat la copilul dumneavoastră. Asta e fără îndoială. Fără îndoială, asta e o crimă. Это преступление. Мама, солдат жедеката? В данной ситуации я бы предложил ей обратиться в Министерство здравоохранения за комментариями. За комментариями, потому что, еще раз, у Министерства здравоохранения есть возможности для решения ряда вопросов. Кроме того, я бы, наверное, бы предложил бы маме иметь свидетелей в данной ситуации. Потому что, еще раз, на любой комментарий нужны лица и глаза, которые это видели. Вот с кем отвечение на что ли? Deci ceea ce dumneavoastră să spuneți nu este. Asta au fost 8 ani în urmă. Deci, în primul rând, asta au fost 8 ani în urmă. 2. După ce a făcut copilul meu granulome inelare, noi 3 ani, nu luni, 3 ani de zile am umblat cu diferite diagnoze. Și cu dermatită atopică și cu alergie eczemică. Eu înțeleg, dumneavoastră v-ați uitat ce imediat ați spus. Dar cumva trebuia justificat că granulomii inelari apar ca reacție adversă la vaccina împotriva la tuberculoză. Deci până s-a găsit un medic care să-mi spună, femeie dragă, bine ai făcut că nu ai vaccinat mai departe pentru că nu se știa cu ce-i termina toată istoria voastră și este o reacție adversă la vaccin împotriva la tuberculoză. Iarăși nu a putut să fie documentat cazul. Domnul Varzari, de ce nu puteam... puteți...
Puteam cumva să evit lucrul ăsta dacă se făceau analize, teste înainte? Dumneavoastră spuneți că uitați, nu trebuie. Încă o dată, nu trebuie. Nu, la hepatita vin. Deci, vă rog frumos. Bine, dar tuberculoză tot nu s-a făcut. Și asta e incorrect. Как я много раз уже своим пациентам говорил, может быть, вы поймите, что в данной ситуации мы всегда думаем о своем ребенке. Поймите это. Да? Я думаю о конкретном пациенте. Кроме того, я думаю конкретно всегда о всех пациентах. Вы должны понимать, что в Республике Молдова с вакцинацией не все так плохо. Почему? То есть значительный процент населения вакцинирован. И слава Богу, и слава Богу. Почему? Потому что если бы у нас была ситуация такая, как в Украине, в отдельных районах Румынии, то мы бы имели тоже эти бы десятки случаев заболевших и многие десятки погибших. Вы должны все понимать, что любой случай аллергической, любой реакции на вакцину, потому что не только аллергическая ведь бывает, правда? Ведь есть и вопросы задержки развития. Întrebarea mea, de ce medicii de familie nu-și fac treaba? Niciun medic de familie nu anunță despre faptul că sunt reacții adverse. E adevărat? Sunt de specializare în guste. Dar este adevărat că nu sunt. Eu nu pot, я не могу нести ответственность за всех врачей. Да, băgați mâna pentru tot sistemul medical. De ce? Pentru că noi vorbim acum nu concret despre dumneavoastră, dar despre Я тут, извините, и так уж получилось, что я представляю здесь всю медицину, но вы должны понимать, что мы относимся как к вакцинации как к методу борьбы с тяжелыми инфекциями, которые убивают тысячи и даже миллионы. И если вы меня спросите, нужно ли было делать вакцину вашему ребенку против туберкулеза после аллергической реакции, категорически нет. Категорически нет. Все правильно. А меня заставили. Но, еще раз, второй вопрос. Могу ли я заставить мать делать вакцину? Не могу. У меня нет механизмов заставить вас что-либо. Вообще нет механизмов. И когда господин адвокат скажет о том, что в школах и садиках требуют вакцинацию, вы должны все понимать, что есть решение Европейского суда, который сказал, что в 2016 году, который заявил, что да, вакцинация – это медицинская процедура, а медицинская процедура не может быть навязана. Поэтому и по решению Европейского Союза любые штрафы, любое давление на родителей по поводу вакцинации является незаконным. Это абсолютная правда. Это я уважаю с вашей стороны, чтобы вы знали, лучше бы об этом бы лучше бы об этом бы говорили сразу о том, что есть Европейский Союз, и так как мы являемся ассоциированным членом, мы должны выполнять все его рекомендации, а не представлять тут шоу. Тут, извините, не суд, тут нормальные люди разговаривают. Господин Лозачевский, чина... Тут телевидение, как нет. Я понял. Нет, да, поэтому извините, еще раз интерес за мне вас, только chiar și un medic poate avea indignări față de sistem. Și vreau să avem răspuns la toate întrebările pe rând. Deci, domnul Varzal, putea fi evitată... Deci, în primul rând, al doilea vaccin nu trebuia pus categoric. Dacă vor mai fi astfel de cazuri... După părerea mea. Am înțeles, pentru că, fiind pe loc, poate ați fi putut... Înțelegi mai bine situația, decide altfel, poate. Dar alte mame care vor fi în astfel de situații, ce să facă? Să insiste, să amenințe cu aduc presa, aduc poliția. Aduc presa, poliția, încă o dată, uitați-vă rog. Cum să insiste, deci, să ceară în scris răspunsul? Când mama popadaie în vreodom, она подписывает определенные документы, в том числе и согласие на вакцину. Если же даже вы согласились, у вас есть право на отказ. То есть вы считаете, что ваш ребенок не готов к вакцинации, вы считаете, что он болен, вы считаете, что, возможно, ему нужна вакцинация чуть-чуть позже, поговорите с врачами. Еще раз, врачи – это не убийцы в белых халатах, поймите это, пожалуйста. Это точно такие же люди, как и мы, как и все присутствующие в студии. Может ли врач ошибаться? Да, может. Опасна ли его ошибка для пациента? Очень опасна. Если у вас есть сомнения, поделитесь сомнением с врачом, и поверьте мне, абсолютно большее количество людей
людей, абсолютное количество врачей скажет: ну окей, ты, если ты чувствуешь, что что-то тут не то, я доверяю тебе как маме. Поймите еще раз, врачи совсем, это такие же люди, среди них есть и грубияны, среди них и очень приятные люди, среди них есть очень интеллектуальные люди и не очень интеллектуальные люди. Просто поделитесь. Я не заставляю вас категорически отказываться от вакцинации, я просто предлагаю взаимодействовать с врачами. У вас есть какие-то подозрения, вы скажите, извините, вот конкретно ваш случай, у вас, извините, вот ребенок дал реакцию аллергическую, скорее всего, иммунная система ребенка сейчас очень возбуждена, может быть, мы вакцину против туберкулеза сделаем чуть-чуть попозже? Окей. Чуть-чуть полезно остранула, но если экзаменяться и на экстериор, но аре фебры, но и курджинасу, ла вакцинаре. Deci eu vă spun despre situația reală în spitaluri, domnul Andrei. Eu nu știu dacă v-ați dumneavoastră, poate, și respect dacă se face lucrul acesta, dar în majoritatea spitalelor din țara noastră nu se face așa. Я бы так не говорил. Еще раз, cu toată stima, deci sunt diferite, sunt в Молдове достаточное количество врачей, которые выполняют свою функцию очень хорошо. Я бы не стал систему вот так вот мазать. Domnul Brăzăr, da, sistemul îl impune pe medic să ceară părintelui să dea analiza de sânge a copilului și urină înainte de vaccin? Это, то есть, должны быть, то есть, в приказе Министерства здравоохранения это написано несколько объективно, то есть как это описано, то есть ребенок перед вакцинацией должен быть здоров. И понятно, что любой врач, анализируя ситуацию с ребенком, он должен задаваться этим вопросом. И этот вопрос каждый врач для себя решает достаточно субъективно. То есть, извините, кому-то достаточно, чтобы, вот как мама сказала, сопли не идут, либо идут, и кашель есть, и не есть, и это уже здоровье. И это большинство. В других случаях мне может быть понадобится анализ крови, мочи, мне может понадобиться уровень гемоглобина, мне может быть понадобится более детальные исследования. Ну оно регламент мой обязательный, мой специфик пентру медик. Оно и так обязало врачей требовать... Спри экземплу, поликлиника ностра не се споне, ну, се фаче аша, дака врей, ац дац анализа де урина ши сенджи. Думневастру ми ац рекомандат, да, уши ам дат, да. Де фейкаре дат. Дар медику де фамилия ми-а спус, ну, се фаче аша де обичей, дар дака вой врей, ац пофтим фачец. Поэтер требуи Министеру Санатеции, ин казу дат, са привада аста облигаторий. Дещ, де че ео вэд ка... Ар фи аста о солути? Наверное, больше тут не важна не позиция Министерства здравоохранения, а внимание врачей к вопросам вакцинации. Поймите, что чаще всего я общаюсь с мамами, и дискуссия, не обижайтесь, но дискуссия всегда ведется на более высоком ключе. Мне предоставляют, допустим, научные работы с высоким индексом цитируемости. Приходит мама и говорит: а вот, посмотрите, что я нагуглила по поводу той вакцины, которую вы мне Да, deci eu că tare am vrut mai mult să vorbesc, da, vorbim despre vaccinarea, dar și cum dumnealui spune, în aparență sună foarte frumos, dar sistemul nu funcționează așa. La noi sistemul nu funcționează așa. De asta am venit să discutăm ce putem propune ca să îmbunătățim. Pentru că eu știu cazuri că copilul a venit cu tusă și mut și a fost vaccinat. Deci, despre ce vorbim noi? Așa s-a fost concret în policlinică din care noi suntem, am fost la evidență, acum nu mai suntem, am plecat tocmai din cauza sistemului. Dar eu vă spun situația reală cum este în țară. Deci nu putem să negăm lucrurile acestea, că asta este adevărat. Nu se face o cercetare a copiilor, mai mult. Mai mulți pediatri spun că nu este nevoie de făcut asta. Domnul Nagacevski, cum poate fi schimbată situația în această direcție? Dumneavoastră ca avocat, cum credeți că poate fi schimbat sistemul așa încât medicul să fie obligat să ceară analizele acestea, să facă o investigație copilului? Credeți că Ministerul Sănătății trebuie să prevadă aceasta într-un regulament obligatoriu? Să poate fi trași medicii la răspundere după aceasta? Cum vedeți dumneavoastră schimbarea lucrurilor? Până ajunge acolo, noi întâi trebuie să înțelegem. Totuși, noi mergem pe idee. Obligativității vaccinării pe teritoriul Republicii Moldova sau recomandabilității. Noi trebuie să ne clarificăm ce vrem noi pentru statul nostru. Noi vrem ca să fie principiul obligativității, adică
Să impunem vaccinarea, deci o vaccinare în masă, sau totuși noi mergem pe o tratare individuală, unde se aplică, să-i spunem, un sistem mixt. Principiul recomandabilității, în principiu, prevede și o sănătate publică în masă, adică prevenție în masă prin anumite sisteme de comunicare în masă, și a doua deja pe sisteme de comunicare individuală. Deci în situația în care la noi pe teritoriul Republicii Moldova totuși este principiul obligativității, noi trebuie să ajungem deja la următorul element. Articolul 52, alineatul 6 din legea privire la supravegherea sănătății publice, care prevede în mod expres. Eu îmi permit să citesc. Da. Admiterea copiilor în colectivități și instituții educaționale și de recreere este condiționată de faptul vaccinării lor profilactice și sistemice. Deci aici apare problema. Deci, într-adevăr, când te duci la medicul de familie sau la orice medic responsabil de vaccinare, într-adevăr, ți se oferă un, așa zis, draf de acord ca să-l semnează în vederea intervenției medicale. Fiindcă, într-adevăr, vaccinarea este o intervenție medicală, orice intervenție medicală trebuie să fie liber asumată. Noi mai avem și o convenție de la Oviedo care ne garantează dreptul de a ne da acord asupra oricărei intervenții medicale. În Republica Moldova, noi realmente, conform legii privire la sănătate, încă de prin 95, legea sănătății este prevăzută expres pentru intervenție medicală, noi trebuie să ne dăm acordul. Da! Însă sistemul se închide aici. Eu când ajung la școală, eventual eu mă duc și nu-mi dau acordul pentru vaccinare, eu ajungând deja la școală sau la sistemul preșcolar, să-i spun, fiindcă el tot este sistemul de învățământul general la grădiniță, eu mă trezesc cu situația că copilul meu nu va fi admis la grădiniță datorită faptului că el nu are vaccin. În principiu statul parcă mi-ar spune că uite, tu trebuie să-ți dai acordul pentru vaccinare, în același timp statul mă șantajează cu neadmiterea copilului meu într-un sistem colectiv de educare. Cunoaștem cu toții că a fost o hotărâre a Curții Constituționale la data de 30 octombrie 2018. Eu am citit-o și am rămas un pic surprins. Deci, Curtea Constituțională vorbește despre principiul inocenței. Pe de o parte, ea spune că, uite, părinții și copiii nevaccinați atentează la persoane inocente. Adică eu așa înțeleg că copilul și părintele vaccinat este inocent, iar copilul și părintele nevaccinat este, nu știu, criminal în Republica Moldova. Cine este el? Și în continuare, cine propune curte? Sistem alternativ de educare. În același timp, noi avem dreptul de acces, părinții copiilor și copiii nevaccinați, nu au drept de acces la sistemul de joacă colectiv, în locurile de recreere. Eu mă întreb, eventual noi creăm sisteme alternative. Noi pe ce poziții mergem? Noi ce trebuie să cu semne să indicăm copiii nevaccinați? Cum separăm noi copiii vaccinați de cei nevaccinați? Eu înțeleg, dar statul exagerează în condițiile date. Deci da, eu sunt de acord că sistemul de vaccinare probabil, eu am întrebări cu privire la însăși program. Mi se pare că el este exagerat. Cum aș recunoscut domnul Vărzare, există anumite boli infecțioase care au trecut peste Republica Moldova. Probabil, după mine, ar trebui de renunțat la anumite vaccinuri pentru o anumită perioadă, eventual de modificat calendarul de vaccinare, de modificat însă și el. Și a avut o abordare individualizată, nu masă pe toți. Da, a avut alte vaccinuri, spre exemplu, care sunt adaptate condițiilor adaptate Republicii Moldova. Nu, eu vă spun, eu am citit și eu concluzia Academiei Medicilor din Franța, care spun, băi, în Franța noi avem 3 vaccini obligatorii, dacă nu mă greșesc, e BCG, sunt 3. Deci 3 vaccini obligatorii, dar pe parcurs asta deja a devenit un lucru straniu, deoarece toate bolile împotriva cărora noi suntem astăzi vaccinați, în principiu, au depășit teritoriul Franței și în continuare să păstrăm aceste vaccine pentru francezi este inutil. În mod normal ar trebui de schimbat eventual vaccinurile pentru alte boli care ar putea apar și care reprezintă pericol pentru teritoriul francez. Așa este și pentru Republica Moldova. În ceea ce privește sistemul ăsta de condiționare, fiind pe mine mă deranjează, nu vreau să mă bag peste turta medicilor. Cu toate că am și eu întrebări în ceea ce privește calitatea vaccinurilor și în genere sistemul de vaccinare, deoarece eu tot consider că eu tot am 2 copii, unul de 9 ani și altul de 11 ani și ambii sunt extrem de alergici și consider eu că tot datorită sistemului de vaccinare, datorită vaccinării și nu doar alergici, permanent sunt cu bronhite obstructive, permanent, mai ales la cel mai mic, permanent e bronhită obstructivă, optită medie de 3-4 ori pe an. Eu stau numai în mini de sare cu dânsul toată vara datorită, pentru a-i restabili cumva imunitatea.
imunitatea, dar mi s-a născut sănătos, bine, mersi, și nu spun că după primele vaccine, dar pe la vârsta de 3 ani de zile, că 2 ani au început să apare că situațiile este, cu toate că aveau imunitatea ambii perfectă. La Ismai Mare am pus ultimul vaccin, ROR, de altfel acolo tot este virus viu, a este indian ca și pentru cel... 3 virus vii. Ia că în ROR, de asemenea, virus viru, este indian. Efectul a fost, copilul meu a stat mai mare 3 săptămâni minimum acasă, nu știu, 3 sau 4 săptămâni a stat acasă, fiindcă a făcut întâi bronhită obstructivă, după ce am stat acasă, l-am tratat cu antivirale, cu nu știu ce, dar am ajuns la așa că a trecut la pneumonie. Și deja am trecut pe antibiotic, astăzi încă tușește. El a zis la școală, dar cum tu încă nu e trecut, el încă imunitatea la dânsul este slăbită. Și asta se datorează rolul. Dar sistemul de vaccinare, după mine, eu aș merge pe ideea de comunicare. Deci noi trebuie să abordăm. Altfel mi-a plăcut o poziție expusă în cadrul unui ședință guvern de către prim-ministrul Republicii Moldova. Am multe eu întrebări la sistemul de sănătate, dar astăzi a fost astăzi eu spun în perioada proximă a fost publicat și un raport al OMS-ului sau sub egida OMS-ului unde se discută despre măsurile de prevenție și măsurile calitative în cadrul sistemului medical. Deci în principiu OMS-ul constată că în țările Europei de Est se merge doar pe măsuri de prevenție, însă nu se crește calitatea medicinii. Deci asta trebuie să fie un complex de măsuri dacă noi vrem să eradicăm anumite boli, doar prin sistemul de vaccinare noi nu eradicăm nimic, nu este eficient în momentul ăsta, în măsura în care tu nu oferi și calitate. Nu am nimic împotriva domnului Varzari. Nu am nimic împotriva domnului Stratulat, care de asemenea susține sistemul. Băi, sunt medici de calitate și eu îmi scot pălăria în fața lor cât mai mult. Eu am întrebări în privința sistemului respectiv, care în principiu, pe de o parte, îți impune o găleată de vaccini, datorită faptului că ei nu au capacitatea de a genera calitate în sistemul medical. În măsura în care tu nu generezi calitate în sistemul medical, tu nu vei putea să schimbi lucrurile prin intermediul măsurilor de prevenție și identificare primară cu obligativitatea asta de vaccinare. Tu, prin asta, în principiu, ce se întâmplă astăzi în sistem? Astăzi apar, eu nici n-am știut că noi avem așa masă serioasă antivaccin pe teritoriul Republicii Moldova. Eu am rămas surprins să aflu că e vorba de 10.000 de părinți astăzi. Statul nu observă lucrurile astea. Deci, sistemul astăzi începe a cădea. Sistemul de vaccinare. Oamenii deci, nu au încredere în sistem. Și nu încrederea apare... Nu vreau să spun, sunt diferite. O reacție adversă la un părinte. Alt părinte, spre exemplu, să jălui copilul nu i-a fost admis. Deci măsura, când nu-ți admite copilul la școală, este o măsură sancționatorie. Deci situația în care pe mine nu mă admite la școală, la mine în cap imediat îmi apare întrebarea, dar ce oare să conține vaccinul? Ce ala? Când mie nu-mi dau voie să mă duc copilul la școală în lipsa vaccinului. Studiind, eu am să rețin acea informație care este rezonabil și pe care o înțeleg mai bine. Și când oamenii individuali văd asemenea masă, sistemul de nemulțumiți crește. Respectiv, în cazul în care noi nu vom aborda calitativ în continuare sistemul de vaccinare, cum a spus prim-ministru, deci prim-ministru în cadrul ședinței de guvern a dat doamnei Sârbulencu așa, a certat-o un pic și a spus că nu-i place cum a intervenit statul în cadrul măsurilor, în cazul situației cu rujuola. Deci nu a fost o abordare calitativă. Haideți să vă spun așa, fiecare boală infecțioasă are un plan național cum de acționat în privința respectivei boli. Există niște niște protocoale naționale. Eu am studiat acest protocol național. Păi, după mine, într-adevăr, nu a fost o abordare calitativă a situației cu rujuola. Deci, ce s-a întâmplat? Și mie mi-apar multe suspiciuni de altă natură decât de utilitate publică respectivului element de vaccinare. Și le explic, pe data de 2 august, într-un mod surprinzător, apare un lot extrem de mare de vaccin ROR pe teritoriul Republicii Moldova. Asta era o întrebare cu care vroiam să întreb. Dar bine, dar în privința sistemului, cum să-l modificăm? Haideți, mie un părinte, pur și simplu, mi-a spus... Cât l-a costat analizele pe dânsul înainte de a se asigura că copilul este sau nu este pregătit de vaccinare. Deci el a constatat că urmează să achite în jur de 8.000 de lei. Deci el a umblat pe la sistemul privat pentru a stabili cât costă consultația și eventual analizele. Imunolog, alergolog, analizele generale de sânge, analizele de urine,
Deci toate elementele astea, plus consultații, în jur de 8.000 de lei. Astăzi, ce se întâmplă în sistemul medical? Sistemul medical nu are anumite măsuri preventive de pregătire a copilului înainte de vaccinare. Deci, în Găgăuzie, eu am rămas surprins că acolo nu este cel puțin în Comrat. Părinții mi-au spus că nu există măcar un imunolog pe teritoriul respectivului teritoriu. În situația în care... Sau alt medic mă întreabă, dar de ce medicul de familie aplică un vaccin care se referă în principiu la sistemul imun, imunologic al copilului? Situația dată, nu ar trebui imunologul să aplice sistemul de vaccinare? Deci, în primul rând, ar trebui să fie creat un instrument de garantare a prejudiciilor, urmare a reacțiilor adverse. Adică trebuie să fie creat o lege aparte care să prevadă cum se... identifică cazurile cu reacții adverse, cum ele se înregistrează, care sunt reparațiile care se oferă în cazul în care intervin reacțiile adverse. A doilea, ar trebui să privadă un set de analiză, fiindcă noi spunem că da, copilul trebuie să fie sănătos, într-adevăr, așa este indicat în toate ordinele. În același timp, dacă este să ne uităm în programul de vaccinare și în genere în toate actele normative ale Ministerului Sănătății, este scris că asigurarea medicală obligatorie este în limita resurselor financiare oferite de către bugetul de stat. Deci ia o limită. În continuare, pe lângă ordine, există mii și mii de circulare prin care se stabilește că asta nu e din de făcut, că asta costă bani. Pentru că orice analiză costă bani. Deci nouă ne calculează că un copil în principiu care nu a fost vaccinat și a stat în spital pentru a se trata de rujeolă ar costa 5.000 de lei. Fiindcă lui se aplică, să-i spunem, diferite tratamente de vreo 300-400 de lei. Însă problema este salarizarea, spațiul, spital, licesc, deci asta este. Deci toate cheltuielile este de prestare serviciului, de asemenea spun în cârca copilului. Dar, bine, eu mă întreb în situația în care tu te-ai oferit să ne asiguri să ne dai nouă asigurare obligatorie, tu nu poți să-mi o condiționezi în cazul dat de faptul am eu vaccin, nu am eu vaccin, tu îmi iei bani de la mine din salariu. Miei, atunci oferă-mi garanțiile că, băi, în cazul în care intervine cazul, tu pe mine ai să mă tratezi, nu este nicio problemă. Și nu mă trata tu pe mine atâta cât vrei tu, dar atâta cât eu să fiu, devin sănătos. În Republica Moldova, vă mai spun, noi suntem tratați astăzi cantitativ. De aici și până aici. Și statul, în principiu, eșuează în politicile sale datorită faptului că el a ratat implementarea sistemului de comunicare. Sistemul de comunicare. Astăzi medicii au uitat că noi suntem oameni și că noi trebuiește de comunicat. Și este extrem de important de comunicat cu oamenii. Eu astăzi încerc să intru pe diferite site-uri, platforme pentru a afla, guvernamentale pentru a afla ce se întâmplă în domeniul sănătății. Mort! Nu există asemenea informații. Deci există diferite grupuri de părinți unde, datorită unor interpelări oficiale, să mai obțin anumite date. Noi spunem că avem instrumente de înregistrare a cazurilor de reacție adverse. Eu vă spun că am răspuns oficial de la Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale, că din 2012... avem primele cazuri de când se înregistrează. Deci date la Ministerul Sănătății cu privire la reacțiile adverse împotriva vaccinilor sunt înregistrate abia din anul 2012, centralizate, să-i spunem. Eu vă spun ce s-a întâmplat. 2012, 2013, 2014, niciun caz. 2015, două cazuri. 2016, 19 cazuri. 2017, 184 de reacții adverse. În ce constau reacții? Asta este răspunsul oficial al Ministerului Sănătății. Eu acum nu speculez. Это не противоречит вашей позиции, что система не работает? Система не работает. Так система работает, потому что фиксируется все больше и больше случаев. Значит, я не знаю, как они фиксируют. Так разрешите мне объяснить. Вы мне задали вопрос. Пожалуйста, пожалуйста. Система не работает. Система пытается заработать, в принципе, но она не работает. Я объясняю, почему. Этот кум се регистрируется казурли дати, ну, сын стабилитен трун акт легистрации. Legislativ previzibil, fiindcă în situația în care tu îmi impui o sarcină, conform convenției de la Oviedo, tu mi-ai limitat în principiu dreptul meu la viața personală, inclusiv intervenția de sănătate, tu mi-o faci
mod obligatoriu. În situația în care tu mi-o faci în mod obligatoriu, tu mi-ai limitat dreptul meu la viața privată. În situația în care tu mi-ai limitat dreptul la viața... Viața privată la om matur, aveți în vedere? Nu. La copil. Dumneavoastră trageți responsabilitatea de copilul dumneavoastră. Și? Dar dacă el vor decida de la rubeola, cine vor trage responsabilitatea? Dar dacă el decidează din cauza la reacția adversă și ministerul nu urmă... Eu nu pot utrerui. Spuneți-mi, dar dacă mare... Știți că dumneavoastră ați recunoscut că 1 la 143.000 de persoane fac reacții adverse. Știți că orice prospect este indicat, inclusiv șoc anafilactic, inclusiv decesul persoanei, inclusiv encefalită, deci toate lucrurile respective... Dumneavoastră ca părinții a avut posibilitatea de a proteja copilul de la o moarte reală. Și dumneavoastră n-ați împrotejat. În ce constă? Dumneavoastră îmi spuneți mie că moartea este reală, faptul că dumneavoastră aplicați un vaccin dubios sub nicio formă. Domnul Гачевский, я больше вам не буду мешать. Единственный комментарий к господину Гачевскому. Большая часть того, что он сказал по поводу взаимодействия общества и Министерства здравоохранения, это необходимо. То есть поймите, что если мы и дальше будем в этой раковине сидеть, в нашей медицинской, мыслями людей будут управлять люди, которые не обладают вообще никакими знаниями по поводу вакцинации. Это приведет к тому, что люди полностью будут отказываться от вакцинации. Я понимаю, то, что и происходит. И третий важный момент о том, что сказал господин Нагачевский, о том, что, чем я, что является полной подменой понятия. Он сказал, что никто не хочет развивать систему здравоохранения, но все хотят внедрять вакцинацию, новые вакцины, что никак не улучшает качество медицинской помощи. На самом деле есть прямая связь между внедрением новых вакцин и улучшением качества медицинской помощи. Допустим, внедрили вакцину против пневмокока, стрептококк, пневмония является одной из базовых причин пневмонии и отитов у детей до 2 лет. И вот эта вакцина резко уменьшила вероятность тяжелых пневмоний у детей, что мы имеем согласно всем статистикам. И поэтому еще раз говорить о том, что вакцинация никак не улучшает качество медицинской помощи, улучшает. Поэтому в данной ситуации с господином Новочевским... Если сделано правильно, условия, а у нас... В данной ситуации с господином Новочевским я не согласен. В отношении того, что он сказал, что нужно взаимодействовать, категорически я с ним согласен. Еще раз, должны быть открытые сообщества, где мы должны дискутировать, постоянно дискутировать. И то, что господин Нагачевский сказал, что он не может получить нормальной информации от системы здравоохранения, это бред. Статистика ведется постоянно, то есть на каждый случай осложнения от вакцинации фиксируется определенный листок, и врач обязан это делать. И, обязан не делать, еще раз, не обязан делать. Да, но я вам кажу, патривамет парку, он не медику, и мы есть штратула, который астаз преспуни каш корупт, он жудикатор, pentru a nu transmite dosarul la expertiză pentru a stabili legătura cauzală de malpraxis între decesul sau... Care este relația cu vaccinarea? Vă mai explic. Care este relația? Intervenție medicală este vaccina. Situația în care intervine... Deci, spuneți-mi, situația în care părinte, copilul nu este... Nu îi se iau analizele înainte de vaccinare, nu este trecut pe la imunolog, alergolog, medicul, ce responsabilitate poartă? De reacție adversă sau de malpraxis în cazul dat? Spuneți-mi. Părintele semnează. Da, sigur. Părintele semnează. Părintele este responsabil pentru o încere publică Moldova. În privința la bred. Îmi permiteți, eu am scop. Vă rog, nu mă întrerupeți. 46 de minute ați discutat. Deja eu am obosit cu intervențiile astea de calitate. Deci, încă o dată, OMS-ul și sistemul medical a înlocuit noțiunea de imunizare cu vaccinare. Calitatea vieții a crescut nu datorită și morbiditatea a scăzut nu datorită vaccinării, dar datorită imunizării ca proces complex de ridicare a gradului de îmbunătățire a calității vieții. Asta este extrem de important. Noi trebuie să ne luptăm în mod individual, pentru că noi pretindem că suntem într-un stat... Nu, deci noi trebuie să, în primul rând, individual. În cazul în care este vorba de cazuri individuale, trebuie să depunem și plângeri. În același timp trebuie să fie numai decât o consolidare. În situația în care noi nu ne vom consolida, statul nu ne va auzi. Statul, pur și simplu, uită de noi, considerând. Eu vă spun, Curtea Constituțională chiar cum a scris. Păi, părinții antivaccinari, în principiu, sunt ei, dar nu sunt tare mulți, ei nu reprezintă majoritatea, de ce sunt nimeni, nu nădă și tață, în principiu, asta se primește. Dacă asta este o abordare
Умана, я мне надоест. Я вам сова аминтез де унказ. Фин, ну, тот время не садал экземпли, деспри калитатя вакцину. Я вам сова дал казуру де абуз. Класик. În ce își privește sistemul de vaccinare? Neastră, credeți că e real să schimbăm asta? Să punem ministerul? Da? Pași concret. Ce să facem? Neastră, avocat, spuneți. Deci, în primul rând, noi trebuiește, pentru a restabili calitatea încrederii, noi trebuiește, în primul rând, asta este cel mai important. În primul rând, astăzi nu trebuiește să fie măsuri restrictive, deci punitive. Deci să numim obligativitatea. Obligativitatea trebuiește... Dați-mi voie să mă expun. Da. Nu, da. Eu nu număr, eu nu fac statistică. Da. Deci, de ce este important asta? Fiindcă în situația în care noi intervenim cu măsuri punitive, restrictive, asta lovește în încrederea în sistem. Fiindcă e vorba de un element extrem de sensibil. Părinte, copil, stat. Statul pretinde că știe mai bine decât mine ce i-ar fi mai bine cu copilul meu. Mie îmi spun că, uite-te, dar tu ce îți asumi moartea, dar statul își asumă moartea copilului meu. El o să scrie, băi, o reacție adversă, mă scuzați, du-te și să-l îngroapă. Nu, eu asemenea reacții de la stat nu aștept. Eu întreb medicul, își asumă riscul de malpraxis în cazul în care el nu ia vaccin, nu ia analiză de sânge, nu ia analize imunologice, nu ia analize alergologice. Astea sunt un set obligatoriu, dacă un stat își respectă copilul, să, înainte de a-l vaccina în același timp. Eu mă întreb, dar ce a făcut statul? De ce se targetează numai copiii? Noi spunem că se stabilește rata de vaccinare din numărul total la populației. Știți câți copii statul pretinde că nu sunt vaccinați? 3.000 de copii. De la 3 milioane, eu nu mai mult, de la 3 milioane, asta e 0,1% din populație. Unde sunt așa 10-15% din nevaccinați? În sistemul medical, de ce nu se bagă? Vă asigur, acolo o mamă de o droaie de oameni ai să găsești care nu sunt vaccinați astăzi. De ce nu se targetează sistemul medical? Sistemul pedagogic, ministrii și vaccinați, toți trebuie să fie vaccinați. De ce noi targetăm doar copiii? 3.000 de copii, oare chiar e greu de găsit un compromis cu acești părinți și nu de ei obligat, dar de comunicat cu ei în mod individual. Statul astăzi pentru a favoriza medicii de familie le-a stabilit niște bonusuri. Bonus pentru fiecare vaccin aplicat. Băi, oameni, bun, ce se întâmplă? Deci nu că anularea bonusurilor, bonusurile lasă aibă ei medici, dar nu trebuie să fie prevăzută sistemul de obligare. Asta este extrem de important. În continuare este nevoie de revizuit programul ăsta de vaccinare. După mine, el trebuie să adaptat situației epidemiologice de Republica Moldova. Măsurile de prevaccin trebuie să îmbunătățite. Deci trebuie să fie introdus numai decât controalele prevaccin, controalele obligatorii și nu analiză de sânge. Un imunolog trebuie să se expună. Un alergolog numai decât trebuie să-și dea poziția cu privire la chestiunea dată. În lipsa dată, nu. Și noi, nouă ne se spune despre Statele Unite ale Americii că la dânșii este condiționare. Ei iau și un fond de garantare a riscurilor adverse. Noi tot trebuie să creăm fondul de garantare a riscurilor adverse. Sunteți sigur? În Statele Unite se garantează? Da, există fonduri și în Rusia este, ne-o spus cineva, 30.000 de rubli, puțin, dar eu așa pot. Este. Înainte să vaccinez copilul, din câte citeam și ascultam, nemulțumirea părinților era la fel ca a dumneavoastră, că statul nu garantează riscurile. Absolut nicio risc. Nu, dar aici este, mai adăuga. Este, eu am studiat pe site-ul guvernului guvernamental, eu am studiat problema, există fond de garantare a riscurilor. Și vedem au și hotărâri. Problema este de identificarea cazului ca fiind caz de reacție adversă și că tu să poți apela la fondul respectiv, tu trebuie să-ți demonstrezi în instanța de judecată dacă fondul nu acceptă că tu ești caz sub incidența riscurilor adverse, atunci trebuie să te duci în instanța de judecată pentru a-ți confirma situația de reacție adversă ca tu să poți apela la sumele respective din fond, dar fondul există. Dar la noi în Moldova, așa sistem este? Nu există fond de garantare. Nici fond? Dar să meargă în judecat, părintele ar putea. Pentru ce? Să învinuiască medicul de malpraxis. Nu este malpraxis, asta este toată problema, fiindcă la noi statul ne spune. Noi nu garantăm. Părintele își asumă statul nu își asumă nicio responsabilitate în ceea ce privește pregătirea copilului de vaccin. În continuare el spune, băi, e o reacție adversă, nu este malpraxis în cazul dat. Eu mai departe, ca să mă duc în instanță de judecat și să demonstrez malpraxis, trebuie să arăt că, uite, medicul trebuie să cunoască în lege scris că este analiză generală de sânge, este obligatoriu consultația de la imunolog, ca eu să pot să-i pun în fața medicului treaba asta. Dar noi nu avem asemenea responsabilități. Este un ordin general, unde se spune că el răspunde. Asta e.
Deci post-vaccin. Eventual și asta, deci, da, este important. Deci pentru că nu se face. Nu se verifică titrile anticorpi împotriva bolii care se... Asta deci noi vaccinăm copii și trebuie să credem că copilul este protejat. Este scuzați, exact. Noi suntem medicină profesionistă, bazată pe dovezi sau doar pe credință. Deci nu este corect. Deci ar trebui părinții să ia inițiativa să schițeze o astfel de lege cu organizații, ONG-uri și apoi să propună ministerul. Nu, deci asta ar trebui să facă statul. Problema este, noi astăzi avem Dumneavoastră credeți că o să fie asta în curând? Da. În țara noastră. Îți convins. Lucrurile atât de bine și atât de rapid se schimbă. Eu sunt de părere că datorită sistemului informațional de astăzi, accesul la informații care îl avem, rețelelor de socializare, noi putem pune presiune publică asupra sistemului. De că dumneavoastră ați invitat pe cei din sistemul de sănătate. Nu au venit. Dar vreau să trimitem lista aceasta de recomandări. Dar eu vă asigur că ei vor privi cu foarte multă atenție, fiindcă eu știu, după fiecare emisiune la care ieșau ei din sistem și îmi dădeau mie replici la conferință de presă separate. Deci, reacții va fi, reacții este. Ei deja începe a analiza situația și asta e extrem important. Și da. Ei văd că masele cresc și ei fii vor opri valul ăsta prin intervenții de calitate, fii pur și simplu îi vor duce la aceea că vor distruge sistemul de vaccinare fiindcă încrederea decade. Vreți să vă spun un lucru extrem de important. În 2017 vaccinii s-au importat de 42 de milioane de lei pe teritoriul Republicii Moldova. Cota statului este 20 de milioane. Eu n-am să vă spun unde s-a dus restul de 22 de milioane de lei. În 2018 până la 30 septembrie s-au importat pe teritoriul Republicii Moldova vaccini de 27 de milioane. Cota statului este de 7 milioane. N-am să vă spun unde s-a dus restul 20 de milioane. Cred că cetățeanul o să înțeleagă despre ce este vorba. Și ei spun că ei garantează sistemul de vaccinare obligatoriu. Știți cât costă un vaccin la privați? Ei spun că acolo și prestări, servicii și nu știu ce inclus, de atâta prețul este 2000 de lei la ror, care costă prețul lui de producător în jur de 200, 158 de lei, 200 nu știu cât e. Ei îl vând cu 2000 de lei. Eu și vacă de mulți bani, orice. Ce fac ei cu noi în condițiile speță? Se creează o panică, așa... Zavesa informațională că vaccinul indian este de proastă calitate, nu este bun. Așa se întâmplă. Ulterior, te duci la privat, aici te-ți propun tipa belgian la 2000 de lei. Și știți că, vă mai spun, el costă 158 de lei. Eu am spus, în situația în care tu liberalizezi piața de vaccinare, tu spui că este posibil de vaccinat și la sistemul privat, păi liberalizează și piața de vânzare a vaccinurilor. În Uniunea Europeană te duci la farmacie ca un om alb și îți cumperi vaccinul. Vaccinul de ROR costă 10 euro în farmacie. Duceți-vă în România și îl cumpărați. Și te-ai dus la medicul de familie, îți dă un certificat, el este valabil, să-i spunem, 6 ore, că ei spun că el în farmacie nu se poate spune un medic care să repede să spună vaccin. Vaccinul și ala, chiar dacă îl scos din frigider, el e valabil vreo 6 ore. Deci tu îi dai certificat unde scrie ora la care s-a cumpărat, ora la care s-a făcut, condițiile... Și omul fuge repede la medicul de familie pentru ca să îi se aplice vaccinul. Noi nu liberalizăm sub nicio formă vânzarea. În condiții de speță, mie mi-apar dubii, fiindcă eu am impresia că aici se urmăresc totuși scopuri mai mult financiare decât scopuri legitime de sănătate publică. Am înțeles. Domnul Varzari, e real asta? Sunt în spate spălare de bani și așa mai departe? Și o altă întrebare, da, care vreau să spuneți tot. Pentru că este real și incontestabil că medicii se tem să documenteze astfel de cazuri și personal am auzit... Pentru ce? Nu știu, întreb pe dumneavoastră, de ce medicii se tem să documenteze cazurile de reacții adverse? Cel puțin cele mai simple reacții. Cine dumneavoastră a spus că se tem? Așa vedem. Deci când părintele insistă, medicii nu doresc sub nicio formă. Și asta spun mulți părinți. Asta e părerea dumneavoastră. Eu în genere nu înțeleg... Asta nu este părerea noastră, asta este cazul ce se întâmplă. De ce zic că e incontestabil? Pentru că mulți repet aceasta. Poate dumneavoastră nu vă temeți. Dar majoritatea, de ce s-ar teme? Și încă o dată, nu este mecanisme de a afința... Deci, нет mecanismов каких-то порочащих врача, если он зафиксирует...
реакцию на вакцину. То есть нет никаких механизмов депидипсирия. Я еще раз поймите, что это может быть какая-то внутренняя проблема доктора, но нет никаких... Государство никак не обижает врача за то, что он фиксирует подобные каузы. И еще раз обращаю внимание, я сегодня в студии нахожусь с достаточно со странным человеком, не обижайтесь, господин Нагачевский, еще раз, вы только что сказали, что вакцина бельгийская страны, против кори бельгийского происхождения импортируется в страну за 150 или сколько вы там сказали лей, а продается... Предсудебокатор, если это билет по приказу. Еще раз, предсудебокатор кари продукатор. Вакцину Белджан, который импортируется перед Прайорексу, да. Если предсуди продукатор стабилит, который агенция медикаментов, по сути, ну, что-то... Ну, куда-то... Че спуни агенция медикаментов и шикариари порери импривинцы? Ну, я вас... Да. Останови порери, аста есть орден, форма агенция медикаментов, где еще стоит предсуди продукатор. Приориксу спуни к приориксу си импортируется, кого суду через 6 отделений? Дичь, вы спуни, аста есть предсу де продукатор, индикатен ордену агенции медикаментов. Дин кинты индикатен ордену. Дин 30 sau 31 iulie 2018. Deci încă o dată, dumneavoastră vreți să spuneți că compania care importează pe teritoriul Republicii Moldova, ei importează cu prețul 156 de lei de vinde cu 2000? Deci prețul de vânzare este 2000 de lei. În prețul de vânzare nu este inclus doar prețul. Prețul de import care? Prețul de import este în jur de 200 de lei, fiindcă se ia. Deci 200-250 de lei. Importează, face, то есть она увеличивает цену в 10 раз. В жюри 200-250 лей. Мы все знаем, о какой компании идет речь. Пожалуйста, откомментируйте, пожалуйста, данную ситуацию или займитесь господином Нагачевским с юридической точки зрения. Да, без проблем. Большое. Я жду любой реакции. А второй вопрос... Да, по поводу того, кто с кем должен заниматься. Дом, да, ну, как вы спонекло, в Арзаре. Да, у меня страчини, какой компания интереса для репрезентации? У меня страл Украса Ласта, то не Лукреса. Я Лукреса, клиника приват. Ага, я какая есть интерес, да. Дом Вастер. Окей, я вам свой эксплик, Дом Вастер, в казу Орлидаке. Да, ничего проблем. К систему де вакцинари по территории Республики Молдова, астаз есть контролат, într-un мод интранспарент, okay. De către anumite grupuri. Toate drepturile. Mod, opa, asta eu am să vă spun. Și am să vă demonstrez în ce cu toată stima la toți. Dar în privința stranietăților, dumneavoastră, referiți-vă la dumneavoastră, fiindcă abordarea asta strategică a dumneavoastră, vă rog să vă țineți în caloș. Vă rog mult să rămân la subiect. Abordarea da, situației în Republica Vaccinării, da. La vaccinare suntem și cum să ne protejăm copiii, de fapt. Я бы не стал обвинять в данной ситуации. Еще раз, я не владею информацией о том, что кто-то делает безумные деньги на вакцинации. Я вижу цены на вакцины, вакцину против, ну, ту же самую вакцину бельгийского происхождения, сколько она стоит в Румынии, сколько она стоит в Молдове, сколько она стоит в Украине. И разница в цене не очень большая. Еще кредит с карфи, ну, спать, ну, есть и преодифи... В Беларуси 40 de euro. În Belgia tot e 40 de euro, dar acolo 80% este compensat de către stat. În România se vinde cu 10-15 euro farmacii. La noi se cumpără cu 2000 de lei. Asta e părerea domnului. Nu, asta nu e părerea, asta sunt date oficiale. Dumneavoastră, vă mai spun o dată, astea sunt date oficiale publicate pe site-urile mele și eu vă mai spun o dată. Eu nu îmblă cu falsuri. Haideți să mergem mai departe. Nu, învinuiți gratuit, atât ai tăi. Domn Varzar, calitatea vaccinurilor. Sunt vaccinurile de calitate? Vaccinul indian are calitate? Sigur că are calitate, că a fost... trebuie să înțelegeți că Republica... Deci calitatea vaccinii... Vaccinile vin în țară prin sistemul UNICEF, prin sistemul Organizației Mondiale de Sănătate și ele все vaccine, они... прошли соответствующий контроль через международные организации. Я не знаю, насколько в Молдове они проверяются, но если я не доверяю... Мы, наверное, что лабораторию по территории Республики Молдова. Если я не должен доверять Всемирной организации здравоохранения, кому я должен тогда доверять? Республике Молдова, я троецка Республика Молдова, я вам доменю мел, я честь и суверенитет, я не требую... Я вам кредит организации транснационалы, я требую... Думаю, Нагачевский, у меня вопрос про школу. Спонятся, думаю, Варзарин, ты din punct de vedere medical, este periculos pentru copiii nevaccinați să meargă la școală? Возможность заболеть подобных детей намного выше невакцинированных, потому что они попадают в коллектив. Și atunci? И тогда... Перикол в том, что не в том, что ребенок
невакцинируемый и представляет опасность для других детей, а в том, что он пришел не за вакцинированным, и он попадает в большой коллектив, и вероятность его заболеть повышается. Deci din sistem spun tocmai invers. De ce nu le admit în colectivitate? Nu că îl protejează, dar spun că e un pericol pentru cei din jur. Eu, к сожалению, это не, это, к сожалению, неправильно. Deci, невакцинированный ребенок не представляет никакой опасности для вакцинируемого. Тут есть маленькая загвоздка, и я вас очень прошу, как маму, понять и меня тоже. Да, я вас понимаю. Я хотела бы ребенок... тут, как мама, вам привести простой случай. У меня ребенок ходил в частный сад, потому что в государстве нас не принимали. Частный сад нас принял. Вот вы говорите зря, а государство наше не приняло, потому что мы не вакцинированы и представляем опасность. Именно... Подождите минуточку. А в соседней группе был у нас случай. Ребенок вакцинированный заболел паротитом. Так. В этой группе были... Каузата дивирусу орион? Да. Шиелофос вакцинат. Аша. Deci în grupa a fost atât vaccinați, cât și nevaccinați. Eu nu sunt medic, eu nu sunt jurist, eu sunt mamă. În acest context, s-a mai îmbolnăvit încă unul vaccinat, cei nevaccinați nu s-au îmbolnăvit. Deci, ce să cred eu ca mamă? Deci copiii nevaccinați n-au fost pericol. Tocmai acel vaccinat a fost pericol. То есть, да, то, что, поймите, что свинка сама по себе, это очень легко распространяемая инфекция. Да. И у меня еще раз один вопрос. Это точно был, то есть это точно было связано с контагиозным паротитом или нет? Ну, если заболел еще один ребенок. Еще раз, откуда мы знаем, это был просто вирус, потому что многие вирусы поражают слюнные железы. Вы знаете, Copilul a fost spitalizat în privința paratitei. A, deci unul da, celălalt chiar nu mi-a. Cred că acelea a doilea a fost examinat care a fost cauza paratitei. Și asta îi presupune... Asta dumneavoastră îmi puneți întrebarea acum, na, eu că... Deci, și asta e întrebarea de la medic. Deci, și dumneavoastră a prezentat informația și trebuie să concretizez. Deci eu am fost învinuit despre fals. Citesc. GlaxoSmithKline Biologica sa Belgia. Codul medicamentului 220873014. Denumirea comercială. Priorix. Preț de producător aprobat pentru înregistrare fără TVA pe teritoriul Republicii Moldova 158,17 lei sau prețul în dolari 9,30. Asta e opinia? Asta e opinia? Lista aprobată anexă la Ordinul Agenției Medicamentului și Dispozitivelor Medicale. Dumneavoastră din sistemul medical îi spuneți că eu să nu cred Agenției Medicamentului? Nu, eu am de atât sunteți la o agenție privată? Da. Hello! Eu am să vă ascult pe dumneavoastră, voi, companii transnaționale care îmi spuneți mie că eu trebuie să cred în companii transnaționale. Mai departe, în privința, все-таки, о чем я хочу говорить с мамами. Да. Я, как медицинский работник, я категорически против давления на родителей в плане вакцинации. Я объясню, почему. Потому что каждый раз, когда мы давим на общество, мы получаем обратную реакцию. Да, это очень, это, и тогда на этой обратной реакции формируется ненужная пена. Пена насилия, обвинений и нетолерантности. Извините, некрасивое слово, но именно нетолерантности. И вы должны помнить, что как мне с этой ситуацией бороться? Да никак. Мне нужно просто объяснять родителям, почему важно вакцинировать. Второй механизм – это механизм страха. Допустим, на телевидении, не обижайся, мама, пришла мама и говорит: у моего ребенка были проблемы с вакцинацией, он стал больным ребенком из-за вакцины.
это вселяет страх в сердца большинства родителей, потому что я тоже отец, и у меня тоже два ребенка, как у господина Нагачевского. И мне тоже страшно было вакцинировать. Я бы, если бы я слышал эту маму, я бы сказал, о, мне как-то очень страшно вакцинировать за деньги или не за деньги, неважно как. Как я могу бороться с этим страхом? Никак, только объясняя. Либо другим страхом. И я своими глазами видел эти очереди за вакцинацией против кори, краснухи и паротита, которая была в Одессе в 2017 году летом. Очереди перед вакцинационным кабинетом в сотни метров, потому что люди были напуганы обратной ситуацией, потому что процент вакцинируемых в Одессе, он только официально составлял 34%. Поверьте мне, со статистикой в Украине так же плохо, как и в Молдове. Понимаете? Ши, и сенцелидиум, только... как у Маши дифтерия сопорнит в Украине? Да, но она контролирует. Да, казу дифтерии, да есть и контроляза. Ла момент, есть и контроляза. Да рынку дата. И к чему этот страх привел? К тому, что процент вакцинируемых увеличился с 30 с чем-то процентов до 70 в течение нескольких месяцев. То есть каждый раз я должен апеллировать к страху людей. Я не хочу этого делать. Моя цель – объяснять вам, почему вакцинация важна и как мы должны с вами вместе вакцинировать, чтобы уменьшить эти риски. Существуют эти риски. Вот я же не могу защищать. Поймите, что любая медицинская система, любое внедрение в ребенка, оно по факту да. опасно. Чешку с Дом Варзар, но и тот же время часто опинии, да. Никто им обсерват аич, что это время с имбунатизацией системы де коммуникария, Министерство Санатации, а медичилор, чел пцин тот сфак, аж как он фачет дмиастр шалц медич, ну штим кât de repede о сфие, аста не дорим фиекар, да. Văd că și dmiastră vă doriți aceasta. Hai să trecem la celelalte întrebări, pentru că asta deja am discutat-o și toți vrem asta să fie. Dar cel puțin măcar live pe Facebook să fac cei de la minister să răspundă la toate întrebările care le au oamenii, mamele. Luați întrebările pe rând, răspundeți, nu vă ascundeți, pentru că asta creează dubii. Mergem mai departe. Domnul Nagachevski, vă rog să dumneavoastră ați publicat pe Facebook că deja copiii pot merge la școală. Explicați ca să știi toți părinții, copiii nevaccinați pot acum merge la școală. Deci, la data de 17 octombrie a fost comisia pentru situații excepționale s-a întrunit care a și declarat codul portocaliu anterior la data de 21 și 23 august. Și la 17 octombrie s-au întrunit și au constatat că există deja cod galben pe teritoriul publicii Moldova a diminuat, deși nivelul de pericol pe teritoriul publicii Moldova, urgența în principiu, vigilența doar se păstrează, nu și urgența, în condițiile în care rata de vaccinare totuși a atins cota pe care și-o dorea statul, de 95% pe teritoriul Republicii Moldova. Asta ceea ce a spus Comisia pentru Situații Excepționale. Uh-huh. În continuare, a fost modificat Ordinul Comun al Ministerului Sănătății și Ministerul Educației, prin care se limita accesul copiilor la sistemul de educare. Asta a fost tot 17 octombrie făcut, după care, la data de 24 octombrie, a fost emisă chiar și o circulare de către Ministerul Educației, prin care se informează că în condițiile modificării Ordinului Comun al Ministerului Sănătății și Ministerului Educației din august 2018, copiii sunt acceptați la sistemul de învățământ general. Nu te, sistemul de învățământ general, asta presupune și învățăm, și școala, și grădinița, fiindcă grădinița este inclusă în sistemul de învățământ al Republicii Moldova, conform codului educației. Astăzi există anumite tentative, să spunem așa, individuale, care vin totuși din partea centrelor de sănătate publică. Din cât știu, avem vreo 10 centri de sănătate publică la număr, unde se blochează într-o formă sau alta, în mod individual, accesul la unii copii în anumite colectivități și în anumite zone individuale. Cum se fac tentativele respective de blocare? Una, centrul de sănătate publică discută cu medicii de familie. Medicii de familie nu eliberează, în principiu, certificate de sănătate. Copilul care lipsește 3 zile de la școală sau de la grădiniță, în principiu, trebuie să prezinte un certificat că el este sănătos, fiindcă asta este o garanție când el nu a fost bolnav și nu a adus robal în colectivitate. Deci medicii de familie nu vor să elibereze respectivele certificate de sănătate, respectiv se blochează accesul la sistemul educațional. Încercăm să utilizăm diferite modalități de comunicare în cazul dat cu părinții. Inclusiv prin intermediul Facebook, eu le pregătesc anumite drafturi de demersuri pe care acestea se le poate adresa către Ministerul Educației și eventual Direcția Educației Raională în vederea găsirii unui compromis, consens cu Centrele de Sănătate Publică și Direcția Sănătate. Pentru că modurile astea de abordare, eu înțeleg că noi avem vaccin, eu înțeleg că noi vrem să atingem anumite cote de vaccinare, dar copiii oricum nu
să poate să-i ținem acasă, fiindcă altfel noi îi imbecilizăm. Cât de tare nu ne-am luptat noi, dar dacă copilul îi ținut 3 luni de zile acasă, de exemplu, unul de clasă, nu, fiindcă avem și copii de clasă nouă care nu sunt primiți la studii. Și dacă el 3 luni de zile îl ții acasă, el are toate șansele, pur și simplu, să rateze examenele care urmează. Domnul Găces, mai intenționați în acest context să depuneți o plângere la CEDO? Nu că intenționați, cu siguranță o voi depune și o voi depune pe mai multe motive, inclusiv pe proporționalitate, inclusiv pe nejustificarea ingerinței. În același timp, eu voi încerca să demonstrez elementele suspecte care le văd eu în cadrul acestui sistem de vaccinare, fiindcă eu am foarte multe dubii în privința interesul. Asta, da? Deci la mine cerem, în principiu, este gata. Eu, pur și simplu, mai analizez anumite detalii pentru o definitivă și pentru a o înainta. Și în același timp, eu targetez anumite categorii de populație. Eu nu vreau să depun masiv multe cereri. Vreau să depun câteva cereri, dar pe diferite categorii. Spre exemplu, o mamă care a avut o reacție adversă ca să vadă cum a fost reacția statului în cazul dat. Spre exemplu, o altă mamă care pretinde că e totuși pe motive religioase este împotrivă. O altă mamă pe motiv că ea pur și simplu nu are încredință. Nu, deci eu o să fac diferite cereri la Curtea Europeană ca să ating toate domeniile pentru a fi abordată problema complexă. Deci eu mă adresez la Curtea Europeană, eu totuși am studiat inclusiv și problema la nivel de Uniunea Europeană. La nivel de Uniunea Europeană, în jur de 70-80% totuși din vaccinuri, ele sunt recomandabile. Da, există anumite state care intervin cu un sistem obligațional, dar acolo de asemenea sunt mișcări antivaccin și destul de mari. Franța, cred că este una dintre cele mai agresive în ceea ce privește obligativitatea, acolo se prevede chiar și închisoare până la 2 ani pentru părintele care nu și-au vaccinat copilul. Asta este un stat excepție, dar acolo este cea mai mare mișcare antivaccin de Uniunea Europeană. Astăzi, pe rolul Curții Europene se află două cazuri împotriva Cehiei și împotriva Macedoniei cu privire la sistemul ăsta de obligativitate a vaccinării, care își așteaptă deja hotărâri la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Ce am observat eu am observat când s-a intervenit cu sistemul ăsta de condiționare, principiul ăsta obligativității, eu nu s-a petrecut doar pe teritoriul Republicii Moldova și asta pe mine m-a pus în gardă. Intervențiile respective legislative s-au petrecut prin Cehia, cam la etape credeți similare. Credeți că din partea Organizației Mondiale a Sănătății? Eu impun întrebări, eu impun foarte multe întrebări și eu analizez inclusiv și lucrurile astea, fiindcă s-a petrecut global toată activitatea respectivă. În condiții, Europa de Est, în principiu, toată a fost afectată de principiul ăsta obligativității. Astăzi, în România, de asemenea, este o confruntare nebună între politicienii care sunt pentru obligativitate și politicienii care sunt contra obligativității. Mulțumesc. Urmăriți pagina de Facebook Fadei Nagacevski. O să vedeți acolo răspunsul Curții Europene. Domn Varzari, mulți părinți sunt indignați că medicii cer părinților să-și asume responsabilitatea pentru copii atunci când scriu refuzul pentru vaccinare, având în vedere că oricum părinții sunt cei care poartă răspunderea. Nici măcar producătorii nu-și asumă răspunderea. Întrebarea lor este de ce medicii nu scriu astfel de angajamente? Deci părintele merge și spune medicului, dumneavoastră scrieți că vă asumați responsabilitatea că după vaccin nu se întâmplă nimic sau vă asumați răspunderea pentru ce se întâmplă. Ce credeți despre asta? Я думаю, что это очень правильный комментарий со стороны родителей. Как минимум, врач, когда должен заканчивать свой визит, и он должен указывать, что он рекомендует вакцины, причем не рекомендует вакцины, а дико рекоманд рору, да, рекоманд рору. Когда кинел рекоманд рору, ел дежа сум респонтати, орькари рекомендария мя, ежа есть responsabilitatea мя. Да, астай, в рок. Дака ел администрат тратамент, да, ши тратаменту дусла проблеме ли куса назатя копилу, ел дежа трак responsabilitatea. Иммунизария тот есть у формы, где у механизм медикал, у механизм, где администрая препараты или препараты медикаменту,
Da, vaccină tot este un medicament. Dar nu avem așa este cazuri ca părinții? Este biologic activ, nu doar medicament. Da, care da. Nu știm dar, ce schimbări va avem produce. Și, avem și medicamente care tot este substanță biologică, de exemplu, hormoni. Da. Tot este o substanță biologică. Domnul Răzăr, deci, nu se face asta la moment. Deci, medicul, dacă... părerea mea e ca părinte și ca medic, deci așa, că dacă medicul recomandă imunizarea, el trebuie să scrie asta, recomand imunizarea, anume, tagdata, tagdata, cu condiția aceea, aceea, cu consultația, dacă el presupune oricare risc, cu consultația specialistului, că ce a spus domnul Măgăcevski, deci dacă eu văd că copilul este alergic sau are probleme gastrointestinale sau are retard neurologic, eu trebuie să распределить ответственность, desfășurez responsabilitatea. Da? Поэтому в этом нет ничего плохого, и врач должен это делать. Он каждый раз перед вакцинацией должен рекомендовать письменно свою рекомендацию. Вы если так он... делаете? Письменно? Письменно пишу ДТП-УНУ, ПВ-УНУ, ХИП-УНУ, ХБВ-УНУ. Рекоманд. Оркаре рекомендация медикului deja poate este. Poate fi atacat în asta? Da. Și dacă se demonstrează când a recomandat, când de fapt nu trebuia să recomande vinovăția lui, probabil așa, domnul Găcevski, ce credeți? Să ceară mamele de la medici o recomandare adică, pentru vaccin înscris? Păi, va putea după asta face ceva? Întrebarea dacă... este extrem de interesantă. Din punct de vedere medical, parcă e bine. Din punct de vedere juridic, eu îmi pun întrebări și am să vă explic de ce. În condițiile în care legea imperativă nu le impune sarcini medicilor să facă analiza X, Y, Z, să facă asta, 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 deoarece în buget nu este prevăzut bani, în cazul în care chiar medicul semnează asupra unui asemenea acord, eu nu știu dacă instanța de judecată un asemenea acord îl va considera ca fiind valabil, deoarece un acord care contravine eventual unor norme imperative ale legei, el este nul. Deci medicul nu poate să-și asume mai multe responsabilități care duc la cheltuieli financiare decât cât este prevăzut în bugetul de stat asigurării obligatorilor în medicină. Da, la sistemul privat, în cazul în care eu mă duc la o consultație privată, este alt sistem. Acolo, în principiu, cu medicul poți încheia un asemenea acord. În sistemul public, nu, fiindcă statul și-a limitat asigurarea. Ar fi aceasta posibil în caz că se adoptă lege, cum ați spus dumneavoastră la început, da. Și schimbăm sistemul? Da, deci da. Asta presupune pur și simplu o creștere a bugetului pentru sistemul de asigurare medicală, anume în domeniul vaccinării. O pur creștere simplu, colosală, probabil. Eu nu cred că este vorba de o creștere atât de colosală, fiindcă, bine, când faci pentru unul... Deci este real. Când este faci posibil. Pentru unul în spital o situație, noi totuși avem deja infrastructură, avem laboratoare, avem tot. În principiu este nevoie de consumabil respective de le suplinit cum reieșând din numărul populației. Dar în același timp un stat de drept trebuie să-și asume calitatea sau creșterea calității. Noi vrem, dacă vrem să creștem oameni de calitate în Republica Moldova, atunci noi trebuie să ne asumăm riscurile financiare în cazurile date și nu cred că asta o să ne afecteze. Dacă vom crește copii de calitate, cu siguranță ei vor genera și ei calitate și vor duce la evoluția lucrurilor în Republica Moldova. Deci este real și posibil. Vaccinurile conțin mercur, aluminiu, formaldehid, domnule Varsari, nu este periculos deci, în studii care demonstrează că nu afectează sănătatea organismului? Deci, vaccinurile содержали тиамерсан, это ртутную соль, содержали до приблизительно середины 80-х годов, после чего мы отказались от данной практики не потому, что были какие-либо доказательства, а потому, что общество слышало слово «ртуть» и отказывалось от него. И все современные вакцины были переведены на соль и алюминия. Что вы понимали, какую дозу алюминия ребенок получает каждый раз при вакцинации? Концентрация алюминия в 1 мл составляет 0.005%. Фактически мы говорим о сотых долях миллиграмма.
Что это такое? Извините, все вы пили соки из тетрапаков, поверхность тетрапаков тоже покрыта алюминием. Поверьте, доза алюминия, которую вы употребляете в момент употребления сока из тетрапака, намного больше, чем когда ребенок получает эту алюминий внутримышечно. Ну и дифференция пентру кайпусен сэндиш и консумат. Ну, есть и дифференция, потому что соли алюминия сами по себе легко выводятся из организма, сами по себе, мочой. Легко. То есть это не какой... Это... И по поводу тиамерсала, то есть соли ртути, которая участвовала, с ней была та же самая проблема. Соль ртути легко выводилась мочой. Она никак не накапливалась. И поймите, вот в данной ситуации общество давило на медицинских производителей, они поменяли соль ртути на соль алюминия. Но ни соль алюминия, ни соль ртути не имеют никаких побочных моментов. Ни в первом случае, ни во втором нет никаких доказательств. Никаких. А есть ли исследования, которые доказывают обратное? Нет, и более того, есть великолепное исследование, которое было заказано одной из самых крупных баптистских церквей Соединенных Штатов, которые провели гигантское исследование на осложнение со стороны вакцины против кори, краснухи и паротита, которым детям делают в год, и связи ее с изменением в головном мозге. Что они делали? Они вакцинировали мартышек, новорожденных мартышек этой вакциной, а потом их убивали. Для справки, было убито несколько тысяч мартышек, и их мозг после этого молекулярно исследовался, и не было найдено никаких изменений. То есть, еще раз, нет никаких доказательств даже со стороны организаций, которые заинтересованы в том, чтобы подтвердить факт того, что вакцины вредны. Понимаете? Поэтому... Există păreri că vaccinuri provoc cancer sau autism, mai devreme sau mai târziu? Nu există nicio dovadă. Nu există nicio dovadă. Dar nicio dovadă care ar fi împotriva. Nu. Da. Deci există, то есть есть огромные метаанализы, которые показали, что нет связи между увеличением количества вакцинируемых и уменьшением количества вакцинируемых и ростом аутизма. Ну, если говорить о том, какие медикаменты у нас под подозрением, то это парацетамол. То есть есть прямая связь между... В Соединенных Штатах есть великолепные графики, которые показывают, что тогда, когда парацетамол резко падал в объеме продажи, выявление случаев аутизма в следующие 7-8 месяцев тоже падал. Ну, в Америке со статистикой, слава богу, хорошо. Поэтому еще раз, нет никаких доказательств, никаких. С аутизмом вообще огромная проблема. Да. И каждый раз, когда мы о ней говорим, если бы вы меня... Очень мало исследований. На самом деле исследований очень много. Да. Найти ничего не могут, понимаете? То есть генетически огромные какие-то исследования, поймите, это уже экономическая проблема. Экономическая, потому что если в Соединенных Штатах те или иные формы аутизма выявляются у одного ребенка из 37-36, то это уже чисто, это уже даже не медицинская проблема, это экономическая проблема, потому что, извините, 3% населения имеют те или иные отклонения, это очень тяжелая ситуация. Mulțumesc, am înțeles. Am discutat ieri cu un medic, l-am invitat să participe la emisiune n-a dorit, pentru că nu cunoaște bine subiectul, a spus să se expună altcineva, dar niște cunoștințe care lucrează la vamă, i-au spus că a văzut pe un loc de vaccinuri scris vaccinuri experimentale. Credeți că e posibil în țara noastră așa ceva? Eu vreau să spun că вакцина экспериментала, адика ce aveți în vedere? Că vaccina experimentală vine în țară sau vine pentru experimente? Da, pe oamenii din Moldova, pentru că, domnul Nagacevski, eu cred că dumneavoastră credeți în așa ceva. Sunt de acord? Nu? Eu cred în conspirații în domeniul respectiv. Sincer, eu cred. În domeniul medical, eu cred că se încearcă să pune experimente pe teritoriul Republicii Moldova. Și credeți că e posibil să vină vaccinuri experimentale? Nu exclud deja nimic în Republica Moldova. Nu exclud. Dacă pe mine astăzi... Pentru că nu este transparență. Nu este. Dacă pe mine astăzi, în direct, mă învinuiesc aici de fals cu privire la Priorix, eu am să-i spun, pe data de 24 august 2018, pe teritoriul Republicii Moldova a fost introdus 24 august, pe 21 august a fost declarat codul portocaliu. Pe 24 august, Priorix 590 de ambalaje în valoare de 92.475
lei. Ca mie să-i spună un oarecare domn de la medicină că eu mințesc, eu am răspunsuri oficiale de la serviciu Vamala. Mâine luați un părțâs 92,475 la 590. E sau 158? Tot e normal. Dacă ele se vând cu 2000 de lei, eu acolo să mai pune TVA-uri. Ele ajung în jur la 225 de lei. Не надо обвинять просто так. Я не пришел сюда для того, чтобы обвинять систему. Я ищу ответы, как и вы. Вот, поверьте, я ищу ответы. Я никогда не спекулирую. Я вам întrebare la dumneavoastră. Да, nu este o coincidență. Dumneavoastră ați concluzionat că anume atunci s-a declarat cod portocaliu. Nu credeți că e o coincidență? Nu în fiecare an, în aceeași perioada anului, se aduc vaccinuri în țară? Eu nu cred. Nu, eu am datele. Datele deci, sunt de obicei, diverse. Nu se aduc în... Ele sunt pe tot parcursul anului aduse permanent. Nu e așa volumii înseamnă de rot. Înseamnă că e o coincidență nu simplă? Este, nu, deci rorul din data de 2 august 2018 el nu poate să fie așa de simplu coincidență. De ce? Nu, eu nu cred. Așa volumii de rot cât s-au adus pe data de 2 august nu s-au adus în Republica Moldova. Da, înainte Moldova. Cât volum s-a adus? Cu mult mai puțin s-a adus și vă mai spun o dată, ele sunt patru ori de 5 ori mai puțin. Deși el s-a adus că eu am și răspuns oficial. E vorba de 90 și ceva de mii de euro când s-a adus într-o singură partidă de vaccin indian care până la urmă ei nici nu e clar când el expiră. Încă ei ne spun că iau din 2017 care expiră în ianuarie 2019. Eu nu știu când expiră acest vaccin, fiindcă eu am avut o cutie, am avut acces la o cutie de la vaccin și în cutie așa e scris expres că ianuarie 2019. Și deja sistemul de sănătate, după ce am publicat cutie, au recunoscut că da, într-adevăr, există vaccin ROR care expiră ca ianuarie 2019. Amu, eu mă întreb, de ce? Prea mult de ce coincidență. Eu nu cred într-atâta. Nu, ladna, pe 2 august s-a întâmplat că s-a adus vaccin. Dar de ce apare și codul portocaliu? Deși avem loturi de vaccin care expiră pe ianuarie. În principiu, vaccinurile ele se precalifică pentru 2 ani de zile. Ele sunt precalificate, dar anul de producere, eu nu știu care este el. Eu nu știu, eu am întrebat și nici nu ne-a spus nimeni. Deci eu faptul că e adus în august și expiră în jumătate de an, mai puțin de jumătate de an, asta e dubios. Pentru mine este dubios. Ei spun că expiră în ianuarie 2019 și cel din... Ianuarie 2019. Amu, ia expiră vaccinul. Da, ei spun că e cel importat din 2017 și expiră în ianuarie 2019. Dar întrebare, în situația în care noi avem stocuri din 2017, pentru ce a fost nevoie să mai aducem încă și pe 2 august 2018? De altfel, eu încă nici n-am înțeles ce fel de import e ăsta. De unde a venit el? Fiindcă la noi, pe teritoriul Republicii Moldova, în 2018 mai apare un importator... că fondul pentru pași, nu știu cum se numește. Bine, eu încă am făcut interpelări, încă aștept răspunsuri și am spus public. Cred că trebuie clarificare aici, pentru că sau e o coincidență sau trebuie de clarificat bine lucrurile. Prea multe coincidențe. Eu de aceea își impun întrebări. Eu nu mă tem să discut cu dânsul și să le pun întrebări. Eu nu invinuiesc. Răspundeți-mi la întrebări. Eu când am ieșit cu coropca asta, cutiuța asta de la ROR, prima întrebare a fost la medicul, vice-director, nu știu ce este, la centrul de sănătate, domnul Melnic, de unde ați luat? Păi de unde am luat-o? Ne-am vaccinat cu ochelul, jertă, cutia. Acolo nu era nici măcar ăsta, prospectul tradus în limba de stat. Păi, eu știu un lucru, medicamentele spun în circulație pe teritoriul Republicii Moldova obligatoriu cu prospect tradus în limba de stat. Acolo a fost așa o urgență și în situația în care tu ai stocuri din 2017... Nu cred că e vorba de urgență, eu tot am luat prospecte la celelalte vaccinuri și toate în engleză. Adică nu e numai despre asta. Asta este o încălcare. Asta e încălcare de legislație. Trebuie de discutat atunci despre asta. Întrebare, cât de eficiente sunt vaccinurile? Doamna Mlajinski mi-a explicat înainte de emisiune că o mamă a mers, de fapt posibil sunt mai multe mame, au mers, au dat analize la anticorpi, la anumită boală, ca să vadă dacă a fost sau nu eficient vaccinul. Anticorpii erau prea puțini ca să protejeze copilul, deci vaccinul practic nu a avut sens. E posibil de făcut așa analize? Este un indicator așa analize? Я могу базироваться только на своем опыте. Мы регулярно, допустим, ребенку нужно делать аденомектомию, тонзиллэктомию, мы проверяем его на HBS-антиген и анти-HBS-тела. И анти-HBS-тела – это антитела, если ребенок не был инфицирован гепатитом B, они могут взяться только от вакцинации. Уровень анти-HBS, анти-HBS
антител очень высокий, то есть больше, чем 70. Deci mamele care ar dori să verifice ar putea merge acum să facă analiza aceasta și este un indicator. Да, но сейчас, если я это скажу, то господин Нагачевский скажет, что это обязательство, это государство обязано. На самом деле, поймите, что государство не предполагает такой услуги. Eu cred că cel puțin acum, pentru interesul de față, părinții ar putea merge să facă această analiză și să publice. Și dacă interesul este așa de mare și viața copilului la mijloc, mai mulți părinți ar putea merge să facă această analiză. Eu am fost la Immunoplus, eu tot mi-am vaccinat copiii și la Immunoplus. Într-adevăr, se oferă calitate. Intri acolo, ți-i de-o plăcere. Medicul oficial te ia, te comunică cu tine. Da. De ce statul, la urma urmei, nu, statul a permis lucrurile astea să le facă Immunoplus. Păi găsiți un sistem de intercomunicare astfel încât, dacă voi nu puteți oferi calitatea respectivă, dați bani din sistemul asigurărilor obligatorii medicale la Immunoplus. Dar să-i la Immunoplus, dacă voi nu știți, faceți treaba de asta. Analiză, nu prea... eu am fost cu mai mulți ani în urmă, chiar mi-a plăcut ce aici am văzut. Mi-au luat și analiză de sânge. Nu am fost toată și analiză de sânge. Eu nu știam despre... În genere de sistem, eu în sistem am avut permanent încredere. Dar am auzit că la Immunoplus e bine. Am fost acolo... Atitudinea asta, abordarea, nu știu, ceva le-au făcut ei la copii, că eu le-au luat careva analize, dar bine, probabil că ar trebui ei să-i impună suplimentar anumite analize, dar eu cred că dacă statul până când nu poate, nu sunt așa de mulți copii la noi cu vaccinarea, dați-i banii la Immunoplus, dați-i banii la Immunoplus, lasă-i ei să ne vaccineze pe noi, dacă voi nu vreți să ne vaccinați în mod normal pe noi și copiii noștri. Și atunci o să ne restabiliți încrederea. Când o să creați medici calitate, voi veți crea valori în cadrul sistemului medical public, veți prelua de la Immunoplus sau nu știu de la cine acolo, înapoi obligațiile respective. Eu nu vorbesc, am înțeles că sunt mai multe deja centre de private de vaccinare. Nu le fac reclamă, nu le fac la nimeni reclamă. Dar eu ca exemple le dau, ca modele pentru stat. Ce vrem și noi? Noi vrem să fim tratați ca oameni. Nu ca, nu știu, cine acolo? În 10 secunde, tac, te-ai dezbrăcat repede, te-ai vaccinat. Băi, băieți, eu vin cu copil de 3 ani de zile, 4 ani de zile, și faceți voi cu noi? Hai să discutăm încă un... Deci o doamnă din România explică în felul următor că virusul are o formă simplă. Este cultivat pe țesut animal sau pe țesut de copil avortat. Are capacitatea de a prelua din ADN-ul respectivului țesut. Și în felul ăsta în corpul uman este introdus ADN străin, care poate provoca reacție. Ce spuneți despre asta? Dar însăși domnul Vardar, la începutul emisiunii, a spus că vaccina împotriva la hepatita B conține genomodifițărăvânii beloc. Deci, noi, uitați ce introducem noi la copil. Corect. Deci genomodifițărăvânii belog identicii belcu hepatita B. Deci, identic pentru mine, asta e aceeași. Deci, poate limba rusă și limba română nu prea bună la mine. Deci, identic, asta e aceeași. Similar. Deci, similar. Similar tot, ok. Identic. În privința, dacă noi unii vaccini conțin, nu, не существует вакцин, которые делаются на базе клеток абортируемых детей. Не существует. На данный момент те вакцины, возможно, существуют, но какие-то эксклюзивные. На данный момент, насколько мне известно, существуют вакцины, которые производятся на клетках собственного ребенка. Когда мы создаем пул антител для того, чтобы бороться с определенными опухолями. То есть это специализированные вакцины для борьбы с опухолью, эмбриональными опухолями ребенка. Но еще раз, это высокая медицина. Если мы говорим о вакцинации, то чаще всего какой биологический материал мы наблюдаем в вакцине? Да. Это яичный белок. Яичный белок. Откуда он изъят? Потому что вакцина кори краснухи и паротита, она живая, и она растет на базе яичного белка. И понятно, что мы... Все, еще раз, в других вакцинах, допустим, вакцинах, которые базируются на принципе разрезания, да, то есть, допустим, банальная индийская АКДС, то есть взяли дифтерию, столбняк, коклюш, и вот так их вот так миленько порезали, скажем так.
чтобы эта разрезка сохранилась в той или иной форме достаточно стабильной, там есть формальдегид, но там нет других биологически активных веществ. Ну, есть один эстроген, инклюз в корпусе. Ultima întrebare. Ce spuneți despre medicii care nu își vaccinează copiii și știm cu toții astfel de medici? Ei nu spun asta deschis, nu vor să menționăm. Ce spuneți despre ei? Eu vreau să spun că, знаете, в любой армии есть предатели. Любой армии есть предатели, традитори. Потому что если они не живут в моей среде, они все прекрасно знают, каким изменениям, положительным изменениям привели вакцины, но сами не используют вакцинацию в своем быту, это то же самое, что я скажу, что мне сложно привести пример. Это люди, которые подрывают всю систему. Поймите, что если эта мама придет, если эта мама придет во двор и скажет, я не вакцинирую своего ребенка, потому что у меня были осложнения, это одно. Если точно такая же мама, педиатр, выйдет во двор и скажет, я не вакцинирую своего ребенка, потому что это опасно, это приведет к еще более худшим результатам, в 1000 раз худшим результатам, потому что все-таки врач имеет определенный статус. И если такие врачи существуют, еще раз, им не место в нашей среде. Им не место. Еще раз, они должны вот так вот закрыть диплом, официально прийти Ланиклайте Стимицан. Дака ау парери аргументати, чтобы мы пинцкас. Дака ау парери аргументати, ласа сви аич ин студио, шиспуи парери лой аргументати. Да ну... Дом Варзар, да чей для министерства зика локу дня страну есть ин систем. Ши ей дин кауза останови. Да, кауза аста и ну се пронунца. Дака и вин се пронунца публика, хотя фи аминенцанска шпир локу дима. Поэтому я категорически против любого давления на родителей. К сожалению, я пользуюсь точно такими же страхами. Я пользуюсь точно такими же страхами, хотя я этого не хочу делать, точно такими же страхами родителей, как и те, которые против вакцинации. Они пользуются страхами людей, которые, и они им говорят, что вводим всякую дрянь в ребенка, это опасно. А я пользуюсь страхами, которые, извините, пожалуйста, хотите, как в Армении сотни трупов, хотите, как в Украине десятки трупов, пожалуйста. Но я этого не хочу. Я могу вам на пальцах объяснить, почему вакцинация важна и почему ее нужно делать без всяких трупов. Поймите это, пожалуйста. И то, что сегодня говорили в студии, я с этим до 99% согласен, что система иногда нестабильно работает. И огромное количество... Вот поймите, что... Сюда же не пришла в студию 99 мам, которые сказали, у меня все дети вакцинированы, у меня не было ни одной реакции. Пришла одна мама, которая сказала, а вот у меня были. А все те, абсолютное большинство, у которых не было никаких проблем, сюда не пришли. Поэтому я... Я хотел бы, извините... сделать такое замечание, которое никогда не работает с мамами. Вот, но я все равно его приведу, потому что все-таки я пришел на христианское телевидение. Да-да. Поэтому я обращаю ваше внимание, что есть дети, которым нельзя делать вакцины. Это дети с тяжелыми формами гормонозависимой бронхиальной астмы. Это дети с опухолями, с заболеваниями крови. То есть дети, которые... физически не могут вакцинироваться. С аллергией дети могут быть вакцинированы? Еще раз, формы аллергии бывают разные. У нас до 1/4 всех детей на данный момент имеют ту или иную форму аллергии. Вы должны понимать, что есть эти дети, которых я физически не могу вакцинировать. Да, и когда мы идем в школу, и туда приходит невакцинированный ребенок, честно, И как мама сказала, она несет ответственность за здоровье своего ребенка. А я еще несу ответственность за здоровье того ребенка, которого я не могу вакцинировать. И вы должны понимать, что у меня есть мама, которая воспитывает своего ребенка одна, у которой у ребенка тяжелая эпилепсия. Она говорит, Андрей, а где я буду с моим ребенком гулять? Я же хочу, чтобы он тоже и в саде ходил. А тут вот вспышка такая, кори, мне страшно с ним выходить. И этот ребенок и так... обиженный тем, что у него есть эта болезнь, которую он будет... Он, получается, он ограничен той двухкомнатной квартирой на Ботанике? Am это что такое Варзар, вообще? Парерия. Asta e, de fapt, ceea ce cerem cu toți. Fie analize, ca să fie depistați bine copiii aceștia. Вы поймите, пожалуйста, что вот это антипрививочное движение... Да.
Мне с ним нельзя бороться, нельзя. Поймите, что это приводит еще к большим последствиям. Проблема в том, что чем больше антипривычных детей, тем меньше шансов нормальной жизни у детей, которые имеют тяжелые заболевания. У них вообще появляются какие-либо вероятные, потому что для нее корь – гарантированная смерть. Не высыпание и температура, а гарантированная смерть, енцефалит и смерть. Asta e ceea ce trebuie să înțeleagă mulți, că sănătatea publică nu e un termen general, dar e sănătatea și siguranță pentru fiecare. Sănătatea publică nu este termenul copilului dumneavoastră. Corect. Dar pentru asta trebuie să se asigure verificări înainte ca să nu se... Și am vrea să fie această schimbare fiecare din noi. Să dea Domnul să se întâmple aceasta cât mai curând. O concluzie, vă rog să-mi permiteți să dau voie doamnei Violeta Blajinski să spună ce ar dori să fie schimbat ca și mamă atunci când merge la medic, să fie asigurat din partea Ministerului Sănătății. O concluzie pentru final. Deci eu ca și mamă și clar că eu nu pot să vorbesc acum la general, vorbesc cazul particular al copilului meu. Și ceea ce m-ar ajuta pe mine să fie făcută o diagnostică înainte de vaccinarea copilului meu, să-i selectăm pe copiii care ar putea avea anumite reacții. Doi, eu vreau transparență. Eu vreau să fie transparent lucrul acesta, pentru că, cu păreri de rău, în sistem nu avem acum integritate. Deci nu sunt sinceri cu noi, cu mamele. Deci eu vreau o informare obiectivă, atât pro cât și contra. Deci eu nu am venit aici să spun sunt pro sau împotrivă la vaccin. Eu vorbesc despre situația reală care s-a întâmplat concret cu copilul meu. Deci următorul lucru, să fie făcută o monitorizare a copiilor vaccinați care nu se duce. Deci se vaccinează copiii și noi trebuie doar să credem că copilul este protejat. Deci așa, eu vreau o abordare profesionistă asupra vaccinării. Deci care noi nu avem în țară, cu păreri de rău. Asta eu cer ca mamă. Ca să protejez copilul meu și să fie protejați ceilalți copii. Da, mulțumesc. Deci concluzia în mare parte a sunat la emisiune că nu este aceasta. La moment aceasta vrem să fie schimbat în general abordarea ministerului. Nu cred nici eu că obligativitatea este o soluție bună pentru că provoacă dubii și îmi pune multe întrebări și ascunderea aceasta, nu se răspunde la întrebări, să fie o altă abordare, să fie prezent Ministerul Sănătății la emisiuni, să facă ei emisiuni, să ia întrebările pe rând, să le răspundă, să vorbească cei mai buni specialiști, să reîntoarceți încrederea oamenilor în sistemul medical. Așa cum eu ca și mama a trebuit să caut mulți medici ca să-mi răspund la întrebările mele, ca să pot să iau o decizie. Aceasta trebuie să se facă ca să avem încredere, să știm că apelăm la cei mai buni specialiști și să știm că auzim răspunsuri demne de încredere și corecte, să le putem judeca și noi, nu să se ascundă lucrurile. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare la emisiune. A fost o emisiune lungă, dar am vrut să discutăm toate aceste întrebări pe rând. Deși sunt câteva care nu am reușit să răspundem. Spre exemplu, mama a întrebat dacă e mai bine de amânat vaccinarea, să nu fie după calendar, să fie peste un an. Vă rog mult să răspundeți la comentarii dacă veți vedea emisiunea, să vedeți mamele, vor mai adresa probabil întrebări. Dacă aveți interesul și dorința să reveniți acolo, să răspundeți și poate dacă vom mai face astfel de emisiuni, vă rog să acceptați invitația iar și vă mulțumesc frumos!